Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving! You know, Good thing to say for a city manager. it's not fast. The show goes on! This is my home! They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out! Going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! 'Cause I ain't going nowhere! Oh, da, boom, baby, suntem live, seara de cripto, episodul 14 din sezonul 8, magie, vrăjitorie
Liberation Day cu Donald Trump la datorie. Încă o dată un live istoric, un moment istoric pentru economie, pentru piețe, pentru lumea în care trăim, acest glob pământesc, da, această planetă Terra. Astăzi Donald Trump pune tarife reciproce pentru toate țările și va anunța asta undeva la ora 23 după închiderea bursei americane, undeva între 23 și 23:30 vom vedea împreună dacă Donald Trump merge până la capăt cu aceste tarife reciproce și vom vedea reacția și celorlalte țări, dar mai ales a piețelor financiare, piețelor tradiționale. Ne vom uita și la criptomonede, vedem ce se întâmplă și cu Bitcoin, deoarece v-am zis, dacă țineți minte în ultimul live, că e o probabilitate foarte, foarte mare să mergem în sus, deoarece lucrurile arătau destul de bearish și toată lumea a început să shorteze, inclusiv bursa americană, inclusiv criptomonedele au încercat să le shorteze de duminică, ceea ce s-a văzut. Luni am avut urcarea corespunzătoare, marți la fel, inclusiv astăzi Bitcoin s-a tranzacționat la $87.000. Întrebarea este dacă va ține sau nu acest pump. Dacă țineți minte, mă așteptam luni, marți, poate chiar miercuri să mergem în sus. Vă ziceam joi, vineri, este o probabilitate destul de mare să vedem din nou corecții. S-a schimbat ceva, vom discuta imediat, ne vom uita pe aceste grafice să vedem ce se întâmplă. Rămân pozitiv în ceea ce privește luna aprilie. După acest moment, da, după această săptămână critică în care vom vedea aceste tarife care în sfârșit intră în vigoare, nu doar ce Trump l-a tot amenințat, e bine, acum intră în vigoare în câteva ore. Desigur, apoi o să vedem și pe cele auto mâine care vor intra în vigoare, vedem dacă merge până la capăt și cu alea. Din punctul meu de vedere, o să meargă până la capăt în primă fază, deoarece ne vrea să negocieze. Vom vorbi dacă are vreo șansă Uniunea Europeană în tot jocul ăsta de tarife. Există vreo șansă ca Uniunea Europeană cumva să contraatace ce face Donald Trump în momentul de față? Care sunt pârghile pe care le poate avea Uniunea Europeană, dacă ne va impacta sau nu în caz că UE decide să pună și ea ceva tarife sau cumva să atace companiile de tech din Statele Unite. Vom discuta imediat, ne vom uita și la Mexic și la Canada, desigur și la China, mai ales la China, deoarece e un moment important săptămâna asta pentru China. Trebuie să vândă TikTok-ul către Statele Unite. Apropo, Amazon, așa, pe ultima 100 de metri a pus un bid pentru TikTok. De ce? Foarte probabil fie Amazon, fie Oracle, în caz că cei din China decid să vândă TikTok-ul, să avem TikTok-ul care merge la aceste companii americane și desigur pe deal-ul ăsta e posibil ca Statele Unite să ridice ceva restricții în ceea ce privește China la nivel de tarife. Multe chestii importante, avem și șomajul vineri, care din nou va fi un impact destul de mare. Am văzut că totuși piața muncii în continuare destul de bună, stă destul de bine momentan. Am văzut în continuare locuri de muncă adăugate în mediul privat astăzi, mult peste așteptări. Asta îți dă un pic senzația că lucrurile încă arată bine și probabil vor mai arăta bine și în trimestrul ăsta care a trecut, da? Deoarece avem raportările financiare care vin acum în aprilie, undeva începe sistemul bancar săptămâna viitoare și apoi o să vedem și partea de tech. Erau niște știri că Elon Musk va pleca de la departamentul Doge, ceea ce n-au fost corecte 100%. Cei de la Politico au zis asta, că o să plece, deoarece știm foarte bine, Tesla a picat foarte, foarte mult și a avut foarte, foarte multe probleme. E bine, știrea nu era completă, ci că va pleca Elon Musk, dar când își va termina lucrurile pe care trebuie să le facă bine la acest departament Doge, doar în momentul ăla. Deci, momentan, probabil nu se va despărți de Donald Trump, da, cum poate multă lume ar fi crezut că se va întâmpla sau că se vor certa. Asta foarte improbabil, cel puțin în prima parte a anului. Vedem în a doua parte a anului sau un pic mai târziu mandat, e o probabilitate și acolo, dar momentan sunt foarte împreună amândoi. Lucruri importante care se întâmplă astăzi, desigur, săptămâna asta va dicta foarte, foarte puternic ce se va întâmpla în piețele financiare, dar și cum ne va afecta pe noi propriu zis, deoarece dacă acest război comercial continuă, va fi rău și pentru noi în Europa și pentru americani în general, pentru cetățeni, da? Pentru cetățeni va fi foarte, foarte rău, deoarece vom avea prețuri din ce în ce mai mari și poate restricții la anumite produse și servicii, nu? Că dacă Uniunea Europeană cumva ia decizia aia agresivă, să fie agresivă, cu toate că Uniunea Europeană nu știu dacă ar putea să facă asta, adică ar putea să o facă,
facă, numai că nu știu dacă poate să ducă acest război cu Donald Trump. Am și scris pe Twitter mai devreme. De ce? Păi cumva dezechilibru între import și export între Statele Unite și Uniunea Europeană este unul destul de mare în defavoarea Uniunii Europene, deoarece are undeva la 150-160 de miliarde în defavoarea Uniunii Europene. Deci cumva dacă începe acest război, Trump ar putea avea mai multe pârghii să pună tarife la mai multe companii din Europa și produse din Europa decât să zicem are Statele Unite decât are Uniunea Europeană pentru Statele Unite. Deci greu pentru UE să câștige jocul ăsta. Desigur, Uniunea Europeană s-a culcat pe ureche și a lăsat SUA să conducă lucrurile o perioadă lungă. Ei bine, acum vine nota de plată pentru Uniunea Europeană, care s-au cumva bazat doar pe Statele Unite mulți ani de zile, mulți ani de zile, de la terminarea, desigur, al doilea război mondial. Cumva Statele Unite a condus tot ce se putea conduce. Acum, ce încearcă Donald Trump să facă aici am mai discutat. O mai discuta imediat. O să vă arăt scrisoarea pe care am trimis-o celor de pe Patreon ieri în legătură cu aceste tarife. O să vă citesc și vouă, ok? Și o să o discutăm împreună un pic mai târziu, ca să avem o imagine clară despre aceste tarife și dacă Donald Trump poate să le mențină la infinit. Ceea ce nu cred. El vrea să facă cumva, să aibă o pârghie pentru a colabora mai bine cu celelalte țări, cumva la nivel de negociere, să fie la nivel de negociere pentru Statele Unite. Dacă sunteți aici pe acest live, desigur, loviți cu putere butonul de like, un moment important, da? Dacă mai aveți prieteni pe zonele astea în care piețele pică, în care totuși este o oportunitate mare, dar nimeni nu mai vrea să audă de acumulări în perioadele astea, dați acest live să învățăm un pic ce sunt aceste tarife și care ar putea fi impactul lor și care sunt teoriile în momentul de față unde ar putea merge lucrurile. Deoarece avem calea aia un pic mai ușoară în care lucrurile s-ar echilibra și cumva calea mai nasoală în care Trump o să bage toată economia planetară în recesiune, inclusiv desigur Statele Unite, și cumva își face harakiri, bam, adică cumva el poate să reziste la toate aceste tarife impuse, dar celelalte țări n-ar putea. Discutăm imediat. Singura țară desigur care ar putea să ducă ar fi China, cel puțin în momentul de față, deoarece chinezii sunt destul de stabili pe economia lor din țară. Bun, hai să vedem cine este aici. Dacă sunteți aici pe acest live, lăsați un comentariu. E important să discutăm aceste lucruri și vedem imediat. Aveți pulsul și ce o să facă piețele în momentul când Donald Trump va anunța undeva la ora 23 aceste tarife. Vedem cum arată. O să discutăm un pic dacă cumva vor fi surprize. Poate, cine știe, nu va fi atât de agresiv. Poate cumva se va răzgândi până în momentul ăla și nu va mai pune tarifele alea reciproce, cu toate că nu cred că se va răzgândi. Nu are de ce să răzgândească, deoarece măcar momentan sunt tarife reciproce. Adică ce au celelalte țări pe tarife Statele Unite, asta o să aibă și Statele Unite pe celelalte țări de acum încolo. Adică cumva o reciprocitate de iubire, de tarife între Donald Trump și celelalte țări. Bun. Mai departe, câte procente dai să fie sfârșitul ciclului dacă BTC închide săptămâna sub 80k? Momentan, în continuare destul de bullish. Având în vedere aceste tarife, multă lume nu se gândește că pe termen lung ar putea fi foarte benefic pentru Bitcoin, deoarece ar deschide cumva partea de trade pentru Bitcoin la nivel global, adică celelalte țări ar zice, nu mai tranzacționăm pe dolarul american, tranzacționăm pe Bitcoin. Larry Fink, ceea ce este ciudat din nou, dar nu atât de ciudat dacă te gândești unde suntem în momentul de față la nivel planetar cu aceste tarife și cu ideea lui Donald Trump, a zis că Bitcoin ar putea să fie un contracandidat real pentru dolarul american, ceea ce este wow, adică ceea ce este wow. Larry Fink, CEO de la BlackRock, care are peste 10 trilioane în momentul de față sub stăpânire, în 2018 a zis că Bitcoin este un scam și nu consideră că este ceva relevant. Ei bine, câțiva ani mai târziu a recunoscut că a greșit public treaba asta și a zis că Bitcoin va fi un contracandidat pentru dolarul american. De ce? Păi uite unde ne aflăm în momentul de față. Din punctul meu de vedere, o ușoară urcare a inflației cumulată cu dezechilibrele astea pe care le vedem acum în supply chain ar putea duce cumva investitorii de pe întreaga planetă să bage și în zona asta de Bitcoin, care ar putea să fie în final un safe haven, da? Cum poate este aur în momentul de față. Va fi și Bitcoin acolo, noi am mai vorbit despre asta, dar momentan îmi pare că piața nu-l privește așa. Dar e foarte probabil în următoarea perioadă să-l privească. Acum, SUA ați văzut că îl face rezervă națională, nu degeaba, deoarece poate și ei înțeleg faptul că și celelalte țări se vor gândi la Bitcoin ca o alternativă la dolarul american la un moment dat, cum a făcut desigur Rusia deja și alte țări care au încercat să tranzacționeze prin Bitcoin cumva
să nu mai tranzacționezi dolarul american, asta probabil va crește, ceea ce din nou net pozitiv pentru Bitcoin pe termen lung. Pe termen scurt, desigur, ai volatilitatea dată din zona de dezechilibre macro pe care le vedem în momentul de față și dezechilibre economice pe care le vedem, dar pe termen lung cred că este net pozitiv, numai că oamenii nu se gândesc așa la teoria asta în care cumva nu mai suntem într-o lume în care doar SUA conduce și sunt mai multe țări care or să ia, să zicem, conducerea globală în perioada viitoare, de la China, de la India, poate Uniunea Europeană își va reveni la un moment dat. Cumva multi, de la unii la multi, adică eram într-o zonă în care doar Statele Unite conducea, acum sunt mai multe țări care ar putea veni pe partea asta de conducere globală, ceea ce ar fi interesant. Și atunci ce ar alege, nu? Asta e întrebarea. Care ar fi moneda aia pe care ar putea să o tranzacționeze, nu? La free, să zicem așa, la nivel planetar. Păi ar putea fi Bitcoin sau monedele stabile, că nu degeaba se fac reglementări pe monede stabile în momentul de față și toată lumea vrea să-și facă o monedă stabilă, pentru că și monedele stabile vor fi foarte, foarte importante în tranzacționarea asta planetară. Vezi că și Uniunea Europeană își face acel euro digital și celelalte țări avem aceste monede stabile USDC-ul, își face și Trump moneda lui stabilă și tot așa. Cumva încearcă să se pregătească pe o zonă de un dezechilibru mai mare din punct de vedere al lichidității, nu? Cam la asta se reduce toată treaba asta ce se întâmplă acum cu monedele stabile care sunt peste tot. Bun, tu ești pe plus, dacă te referi la mine, da, sunt pe plus, inclusiv din ciclul ăsta de acum, din 2022, dacă te referi la ciclurile din trecut, pe plus destul de mult, pentru că am intrat destul de devreme, în 2016, dar și pe zona asta din 2022 în continuare sunt pe plus, da? Nu atât de mult, desigur, cât eram anul trecut, s-a mai diminuat, să zicem, procentajul pe care l-aveam. Am și retras ceva în decembrie care m-a ajutat destul de mult cumva să merg, să navighez perioada asta, o perioadă incertă. Nu mă așteptam să fie atât de negativ, adică Trump să fie chiar atât de războinic în ceea ce privește aceste tarife, dar nu știm neapărat ce a găsit el acolo în momentul când a venit la Casa Albă, nu? Vom vedea în perioada viitoare, zic că se va mai cumva stabiliza situația și imediat vă citesc și acea scrisoare ca să vedem unde ne putem poziționa. Bun, în momentan Bitcoin undeva la 86.666 în momentul de față, ne vedem destul de stabil acum. Rămân la teoria că cel mai probabil orice se va întâmpla săptămâna asta vom vedea un aprilie cât de cât bun și e posibil ca în mai investitorul să-și pună întrebarea, chiar ne revenim sau este doar un raliu ratat? Și asta va fi marea întrebare probabil pentru luna mai la un moment dat, în care investitorii se vor împărți în jumate. Eu vreau să văd întâi raliul respectiv ca să văd ce se întâmplă după, să văd care este sentimentul și cum ne poziționăm după. Bun, frustrarea este mare și eu sunt bani pe bani acum, dar am avut în decembrie 2x la portofoliu, frustrarea este mare. Dacă ai avut 2x la portofoliu poți să mai ai și în continuare, depinde foarte mult ce deții, depinde foarte mult de timing, nu înseamnă că mergem doar în jos, nu înseamnă că la un moment dat vom merge doar în sus, mai ai și perioade de lateral, perioade de reacumulare, perioade în care, desigur, piața te pune la încercare, că nu este ușor și n-am niciodată că este ușor în piețele financiare, mai ales dacă n-ai un plan, dacă n-ai măcar ceva lichidate pe margine, în caz că vine un crash acum în aprilie-mai, măcar să ai ceva lichiditate în spate, măcar un 10, măcar un 20%, măcar un 30%, în caz de a avea un crash foarte, foarte mare cu oportunități foarte, foarte mari. De asta zic, niciodată nu e bine să fii all-in, all-out. Acum, dacă ești all-in și asta ai crezut și asta ți-ai permis, e cumva o alegere pe care ai făcut-o, să fii cu toți banii în piață și acum, desigur, suferința este destul de mare pe care o ai. Asta nu înseamnă că ea nu va trece la un moment dat, dar e foarte important să știi în ce investești și să vezi partea de termen lung mai mult, mai ales dacă ești all-in, adică dacă ți-ai băgat toți banii în ceva. Bun. Bun. Musk a căzut mai rău decât oricând. Da, nu știu ce s-a întâmplat. Se întâmplă chestii interesante pe Binance la zona de market making și lichiditate. O să ne uităm imediat să vedem. Mulți market maker fac niște prostioare acolo pe Binance. Se întâmplă lucruri. Momentan numai pe Binance, dar și pe celelalte exchange-uri. Mai ales acum că a venit reglementarea asta mică, au și delistat USDT-ul, probleme și cu cealaltă monedă pe care o aveau ei, nu știu. S-a depeguit undeva la 5% mai devreme. Acum mai au doar USDC-ul care este destul de stabil. Bun. Bun. Lăsați comentarii pe chat. Ce considerați voi? Cum vedeți voi perioada asta? O perioadă dificilă. Nu trebuie să ne ascundem, să zicem, sub mână, sub mânecă sau pe sub masă. E o perioadă dificilă, o perioadă complicată, să zicem așa, printre cele mai complicate din ultimii 5 ani cel puțin. Acum e posibil să fie mai complicată de atât, mai complicată decât cea poate din COVID. Da, deoarece în COVID cumva ai văzut crash-ul ăla și atunci mare parte din retail a intrat atunci în piață.
pe crash-ul respectiv și 2021-2022 a fost un pic mai dificil cu corecții, dar acum cumva așteptarea asta destul de lungă la nivel de performanțe, care poate n-au fost în așteptări, cumva a diminuat apetitul oamenilor pentru investiții sau pentru a rămâne conectați la ce se întâmplă în aceste piețe, mai ales venind Trump acum pe o idee că ar face lucruri bune, de fapt le-a făcut invers, cel puțin momentan, da? Le-a făcut lucrurile cumva invers, a pus aceste tarife și a început acest război comercial în momentul de față, care nu știm unde va duce. Joacă cartea nebunului, imediat o să vă citesc ce am scris pentru cei din Patreon ieri după amiază, o să vă citesc și vouă, dar clar că joacă cartea nebunului. Sperăm totuși să aibă un plan, eu cred că are un plan. Nu mi se pare că Trump este nebun dacă cumva analizezi toată viața lui și întotdeauna a avut un plan în legătură cu ce face și de data asta nu cred că este diferit, un plan are. Acum vedem dacă iese, vedem ce dezechilibre lasă după ce duce până la cap acest plan pe care îl are, acest plan al tarifelor, acest plan al negocierii, nu? Și multe alte chestii care sunt de fapt în dedesubt. Noi le-am mai discutat pe acest live de multă vreme. Bun, 200 de K până la sfârșitul anului, se poate orice, suntem în cripto, ai nevoie doar de un spark, ai nevoie doar de o chestie, să-ți crească piața o lună de zile ca să-ți readucă sentimentul investitorilor înapoi în piață și lichitate de pe margine, deoarece în monede stabile sunt foarte mulți bani în momentul de față puși în USDT, dar și în USDC, dar și în alte monede și aia dacă ar putea intra măcar așa zonă de lichiditate înapoi în piață, ai putea vedea lucruri destul de pozitive, mai ales că sentimentul este printre cele mai negative pe care le-am văzut eu de prin 2018, nici măcar în 2020, nici măcar în 2022 n-am mai văzut așa sentiment foarte negativ în ceea ce privesc piețele financiare, dar mai ales aici în cripto, dar overall piețele financiare toată lumea se așteaptă la crash, vezi? Toată lumea se aștepta la crash săptămâna asta, toată lumea a shortat duminică, luni, deoarece v-am zis că cel mai probabil vom pica un pic pe bursa americană, vei da senzația un pic că mergi în jos ca să cumva să-ți adaugi la shorturile respective și apoi s-a întâmplat invers, inclusiv luni am avut corecție, bam, a recuperat bursa americană, inclusiv astăzi, inclusiv marți, au deschis mereu pe roșu și pe urmă au recuperat destul de rapid, inclusiv Bitcoin a recuperat destul de repede corecția respectivă. De ce? Zonele de lichidare sunt în sus în momentul de față, mulți shorts în piață, clar că market makerii își fac jocul lor și indiferent poate de ce va zice Trump, vei vedea o urcare la un moment dat, doar ce mulți vor poziționa shorturi. Acum, pe termen median, dacă acest război economic nu se soluționează, clar că o să fie destul de rău. S-a mai întâmplat asta, dar mai încercat Nixon. Dacă știți istoria, Nixon ăsta în 1971 a scos dolarul de sub gold standard și de atunci a început toată mania asta cu inflația. Noi am mai discutat aici pe acest canal de asta, de atunci, din momentul ăla în care un gram de aur era legat de $1, e bine, n-a mai fost și cumva de atunci a început printarea asta de bani. Dar undeva până 1971, ăsta Nixon și pare că ăsta Donald Trump vrea să repete un pic din teoria aia pe care a avut-o Nixon atunci și el a pus tarife universale de 10%, dacă luați istoria. Cumva ăsta Donald Trump îi place să uite la istorie, îi place să uite la președinții americani, ce a mai făcut ăla, cumva vrea să schimbe cursul istoriei, să rămână în istorie cum a rămas Nixon, știi? Asta vrea să facă și el. Vrea să zică, mamă, redresăm economia americană, de acum încolo toată industria bubuie, aducem toate companiile aici, nu contează că ele sunt nemțești, nu contează că ele sunt japoneze, nu contează. De ce să rămână la ei în țară? Să vină aici, să facă locuri de muncă aici, să facă bani aici dacă vor să tranzacționeze cu consumatorii americani. Cumva vrea să schimbe dinamica, să rămână în cărțile de istorie cum a rămas Nixon atunci. În 1971, după ce Nixon a făcut acea mutare, a avut o perioadă în care bursa americană a crescut. Totuși, în următorii ani, bursa americană a avut corecții destul de mari, dacă luați istoria, inclusiv un val de inflație foarte mare, care a acumulat cu 1970-1980, când inflația s-a dus foarte sus și Paul Volcker a ridicat dobânda de referință la niveluri foarte mari, nu știu, 14-15% peste noapte, ca să diminueze inflația. Deci cumva ce a făcut Nixon a fost un moment zero care a dat bine, să zicem, an la rând, deoarece această inflație a dus la creștere economică. Fără inflația respectivă și fără ca Nixon să fi scos dolarul de sub gold standard, n-ai fi avut această creștere destul de mare. E bine, Trump același lucru încearcă în momentul de față, dar totuși la un nivel un pic mai mic, adică el nu prea are ce să mai scoată acum de sub gold standard, poate el are Bitcoin-ul, ce a făcut el, a făcut asta cu Bitcoin-ul, numai că nu poate să lege dolarul de Bitcoin
Bitcoin, că n-are niciun sens să facă asta, poate să-l facă rezervă și să rămână. Donald Trump a făcut rezervă, a readus, a făcut punctul zero, Liberation Day, care o rămâne în cărțile de istorie, nu știu, habar n-am. Vedem cum se va soluționa mai departe, în care a adus această economie americană înapoi la americani și toate chestiile astea. Vedem, totuși istoria va decide dacă Donald Trump a făcut bine sau nu. Bun. Mai departe. Cred că un semn bun ar fi și dacă Elon își vede de Tesla și de rachete spațiale și nu-și mai bagă coada în zona politică. Da, eu am aproximat asta. Erau două teorii pentru Elon Musk. Fie cumva va pleca de lângă Donald Trump, adică nu va mai fi în față, ci va fi un pic în spate, adică am plecat, nu știu, dar totuși e acolo. Fie va lăsa pe altcineva la conducerea Tesla, deoarece Tesla are colecții destul de mari. Din această pricină oamenii dau foc la Tesla în New York, în Europa, în alte zone. De ce? Păi a făcut semnele alea fasciste sau interpretate fasciste, ele ci că erau romane, deoarece dacă ei și Donald Trump și cu Elon Musk să uită foarte mult la cultura romană și le frică să nu pățească Statele Unite ce a pățit Imperiul Roman. Asta le frică foarte, foarte puternic și ceea ce se întâmplă acum în Uniunea Europeană e cumva o analiză interesantă între Imperiul Roman și ce se întâmplă acum și cum a decăzut acel Imperiu Roman, desigur. În Imperiul Roman, de ce a decăzut? Păi la un moment dat nu mai erau romani, erau alții, adică veniseră din alte culturi, din alte zone și nu mai erau romani, nu mai găseai, mergeai pe stradă, nu mai era niciun roman, toți erau alții. Așa, cum vezi acum în Europa și cum începuse valul și în Statele Unite, cumva vrea să încerce să stopeze asta, vrea să încerce să aducă economia americană pe un val de plutire cumva și să nu pățească ce a pățit Imperiul Roman, care și Donald Trump și Elon Musk este un fan destul de mare dacă iei istoria și vezi la ce acționează acum. Da. Și cumva vrei să citești despre treaba asta, le frică că imperiul lor, orice imperiu pică, că imperiul lor pică și cumva e pe traiectoria respectivă de a pica. Și Europa, dar și Statele Unite din această pricină a migrației, să zicem așa, mai ales cu precădere în Uniunea Europeană, în care migrația e destul de puternică în momentul de față și nimeni nu o oprește, nu? Și oricum nu poate să fie oprită migrația respectivă. De ce? Păi nu e vina celor care vin. Mulți să iau, am văzut și până aici în Olanda, unde stau eu în momentul de față, că domnule, vin străinii, nu știu ce, nu se refereau la mine, se refereau la aia, nu știu, din țările alea africane, se refereau la aia din țările musulmane, adică la aia, la ăștia le frică, din Europa de vest le frică de ăștia, da? Dar nici ăsta, olandezul sau ăla din UK sau chiar și românul, nu mai vrea să facă munca respectivă, adică munca aia de jos. Bă, chem pe unul care îi dai salariu mai mic, poți să ții economia ta intactă, poți să trăiești tu foarte, foarte bine pe spinarea lui ăla, altfel n-ai fi avut nicio șansă. Acum, partea negativă e că da, ăia mai fac și copii, foarte mulți la un moment dat și cumva se duce partea asta de natalitate, se duce partea asta de migrație cumva și nu mai e olandez, e din alte zone, nu mai e român, e pakistanez, e din, știi ce e România, știi, adică înțelegi ce vreau să zic, e cam inevitabil, deoarece dacă vrei să-ți menții confortul, fie renunți la confort, vedem acum dacă americanii renunță la confort, au dat aia afară, i-au dat pe ei afară, i-au dat mexicanii afară, sau ce cu canadienii, sau ce, bă, cine mai muncește la ei? Muncește americanul pe un salariu de 2 lei sau muncește americanii la joburile de jos în momentul de față? Nu, la fel și în Europa, la fel și în România, bă, dacă românul nu mai muncește joburile de jos, deci măcar la Glovo nu mai vrea să muncească. Păi atunci ce facem? Nu, de-aia vin aia din Sri Lanka, de-aia vin aia din Pakistan să lucreze. Așa s-a întâmplat și în UK și așa o să întâmple și în România, deoarece cumva n-ai cum să stopeze asta. Dacă vrei să-ți menții nivelul de trai, trebuie să faci aceste concesii care la un moment dat duce la căderea imperiului și apoi ridicarea altui imperiu, că asta e. Bun, deci o să le priviți așa, din punctul ăsta de vedere. Bun. Bun, mai departe. Mereu spui că le-ai aproximat și le-ai știut pe toate dinainte. Nu le-am știut pe toate dinainte, nu le-am aproximat, de exemplu, pe Trump, nu l-am aproximat să fie atât de agresiv. Și am venit și am recunoscut. Era teoria că poate să fie atât de agresiv, da, în ochii mei era un pic mai mică teoria respectivă decât el cumva să facă lucrurile mai ușoare la începutul mandatului și mai grele un pic mai târziu. Da, pot să mă înșel, am greșit în nenumărate rânduri pe acest canal, dar am avut și dreptate de foarte multe rânduri pe acest canal. Eu nu sunt aici să vin să vă zic, băi, eu nu sunt ca influențarea să zic, mamă, mereu am avut dreptate.
în final e irelevant dacă ai dreptate sau nu. Cum te-ai poziționat, dacă vorbești de piețe financiare, cum te-ai protejat, nu cum te-ai protejat. Cum am protejat eu că am greșit, să zicem, faptul că Trump a fost mai agresiv. Păi, am vândut ceva în decembrie și mai am lichiditate. Dacă vine crash-ul, vine, sunt ok, o să supraviețuiesc, nu e niciun fel de problemă, mă tărăsc pe burtă și supraviețuiesc și pe crash-ul ăla care vine. Dacă vine crash-ul respectiv, din nou este oportunitate, doar ce vor da drumul din nou la printaj și din nou la QE, ok? Pot să mă înșel, n-am adevăr absolut, îți dai seama că nu pot, e imposibil, adică e pur și simplu imposibil. Dacă cumva n-ai o conexiune cu universul și știi viitorul, e clar că la un moment dat vei greși. Bun. Am deschis o sticlă de whisky, a dat drumul la grătar, să nu se știe că Trump, că nu se știe cu Trump, s-ar putea să fie singurul grătar pe anul acesta, să înceapă show, zic da, că v-ați luat popcorn, țineți-l aproape deoarece o să fie o noapte lungă, sperăm ca lucrurile să nu degenereze, adică cumva Uniunea Europeană să nu pune și ea niște tarife foarte agresive, Canada, Mexic, toate cealaltă. Mexicul deja a anunțat că nu va face asta, nu poate nimeni să bate cu Statele Unite decât China în momentul de față, deoarece ies pe puterile lor, deoarece oricum au avut deja tarife de la Statele Unite și la Uniunea Europeană o perioadă și au făcut mașini, și au făcut industrie, și au făcut alimente, au dat drumul la producătorul mic, au dat drumul la toate astea, ei sunt self-sufficient, adică poate să se susțină în caz de un mare, să zicem așa, război global din punctul ăsta de vedere al tarifelor. China nu o să fie atât de impactată o să fie foarte puternic, clar, Uniunea Europeană, o să fie impactată Canada, o să fie impactat Mexic, Japonia, nu? Destul de mare impactul. Acum mai e și teoria cu China și cu Taiwan. Va lua vreodată amploare acel război între China și Taiwan? Este China, este Taiwan al Chinei? Nu este? De ce nu e recunoscut la nivel planetar acest Taiwan? Nici măcar poate SUA nu recunoaște atât de mult, adică știți, World Health Organization nu recunoaște, de exemplu, că Taiwan este o țară. De ce? Ca să nu supere China. Care e chestia acolo? Păi e undeva din 1945, dacă țin eu bine minte, după vremea lui Mao Zedong, când a avut acolo un război civil în interiorul Chinei între Partidul lui Comunist și încă o facțiune similară din Partidul Comunist de atunci, cumva s-au războit, ăsta Mao Zedong a câștigat și cumva i-a împins pe ea în Taiwan și ei au rămas acolo o perioadă, în zona aia din Taiwan, ok? Și da, așa a luat amploarea acest Taiwan. Taiwan este foarte important deoarece are semiconductori, nu? Și China vrea semiconductori. Deci clar, ca să poată să țină pasul cu Statele Unite și cu avansul ăsta tehnologic de pe inteligență artificială, are nevoie de Taiwan, ca să-i zicem pe românești. Taiwan. Așa, are nevoie. E posibil la un moment dat China să vrea să-și ia înapoi acea regiune care numesc ei autonomă, care ar depinde cât de China, care unele țări o recunosc, unele nu, mare parte nu recunosc, să zicem că Taiwanul este o țară, să zicem așa, reală, ci mai mult aparține de autonomia Chinei, nu? Dar, nu le zice asta celor din Taiwan. Acum, SUA nu vor ei, nu? Să pună mâna China pe Taiwan. Deci, probabil o să fie un conflict acolo la un moment dat, mai ales că China acum am văzut o știre că a zis că nu mai lasă companiile sau cumva vrea să nu mai lasă, momentan nu e 100%, vrea să nu mai lasă companiile chineze să investească în Statele Unite. Interesant, China este de fapt, China și Statele Unite, dacă are cineva cumva puterea să se țină cu Statele Unite, este China, în niciun caz Uniunea Europeană. China. Și China oricum era pe traseul ăsta lui Donald Trump, inclusiv din primul lui mandat, în care lor le-a pus tarife, le-a pus la tarife, le-a dat, până și Uniunea Europeană le-a pus tarife, le-a dat. De ce? Nu poți să concurezi cu chinezul, cu economia lor comunistă, deoarece acolo statul deține tot. Da? Dar dacă statul deține tot, îți dai seama că poate să facă lucrurile cât de ieftine vor ei, de la mașini, de la orice industrie să o face ușoară. Și apoi îți exportă, ce îți exportă? Deflație cumva. Da? Tu aici ai mașina de 50.000 de euro și europeanul plătește 50.000 de euro pe mașină, ei ți-o fac cu 20.000 de euro. Unde ai vrea să o cumperi? Ai vrea să o cumperi de la și cumva distruge partea asta de industrie. Acum Trump a zis și el, vreau să fac și asta, nu mai mă interesează Uniunea Europeană. Ia să pun și eu tarife la ăștia, să le pun. Le-am pus la chinezi, a mers destul de bine. Ia să le pun și la ăștia de la Uniunea Europeană să vedem ce reacții o să aibă și celelalte țări, vedem ce reacții o să aibă și să fim cumva pe nivel de plutire, adică la nivel de egalitate, deoarece Uniunea Europeană
are 10% tarife pe mașini, iar Statele Unite 2,5%. De ce să nu echilibrăm? Nu numai că să echilibrăm, vrem cumva să luăm și din spate, punem 25% tarife care vor intra după 3 aprilie în vigoare. Deci că China o să fie foarte importantă și partea asta de Taiwan o să fie importantă. China probabil în următorii ani de zile va avea ceva de zis în legătură cu Taiwan, doar ce au nevoie de el pentru industria de inteligență artificială. Doar ce asta au nevoie de acele semiconductoare, acele plăci au nevoie pentru inteligență artificială și nu prea au de unde să le ia în altă parte. Bun, mulți ar zice acum că Trump cumva împinge China și cu Uniunea Europeană împreună. Foarte greu să faci această alianță. Poate poți să faci cu Turcia și asta știe și Trump, că poate să facă, de exemplu, Uniunea Europeană cu Turcia. Aia ar fi, să zicem, mutarea pentru Uniunea Europeană cu Turcia, Canada, să zicem Mexic n-are nicio șansă, că ea nu or să se dea, adică nu or să dea cu Uniunea Europeană vreodată, dar ar putea avea Turcia și cu Canada. De-aia Trump n-a zis nimic rău de Turcia, dacă ați observat nimic, deoarece știe că aia e mutarea pe care ar putea să o aibă Uniunea Europeană în ceea ce privește cumva să-și mai deschidă o piață, da? Și probabil și SUA va vrea ceva colaborare cu Turcia. Turcia care la nivel de populație vine foarte puternic la nivel de natalitate, deoarece au cea mai tânără populație. Turcia, India foarte importantă, China e deja, dar Turcia și cu India probabil vor fi țări foarte, foarte puternice în viitor. Am văzut că și la indieni le-a pus aceste tarife. Îi sperie pe toți. Bun. Vedem ce se întâmplă cu piața, pump dump, momentan dacă ne uităm aici imediat, să vedem cum se vede. Se vede bine, momentan o mică corecție aici, vedem Bitcoin 86.507 în momentul de față, cu dominanța în continuare care urcă aici și dă sperietură celor care sunt doar în altcoin, aici dominanța nu se lasă absolut deloc, 63% aici ar putea fi din nou un week aici pentru dominanță, o să discutăm un pic mai târziu despre ea. O să ne uităm și pe piețele celelalte, putem să vedem aici ETH undeva la 1891, urcase peste 1900, pare că nu poate să țină nivelul respectiv. Dacă mai țineți minte analiza pe Bitcoin, dacă ne uităm pe Coinbase, era asta făcută. Era că probabil vom vedea ceva de genul ăsta, cu o urcare în 85.000, a mers chiar peste, după cum vedem acum Bitcoin a testat spre regiunile astea de aici superioare, da? Și apoi corecția. Acum dacă a mers mai sus, posibil corecția să nu mai fie atât de mare, gen mâine, poimine sau când se anunță tarifele. În continuare cred că ăsta va atinge la un moment dat 91-93, poate chiar mai sus, înainte de orice corecție mai mare, să zicem așa, în ceea ce privește Bitcoin, sau un reversal total spre all-time high, ceea ce nu cred că se va întâmpla neapărat în aprilie, poate pe durata verii, rămâne de văzut în ceea ce privește Bitcoin. Totuși, volumele sunt acolo. Acum, de unde sunt volumele astea? Cumpăr iar Marinarul nu prea mai arată de mulți bani și când ne referim la Marinar, ne referim la Sailor. A tot luat cu împrumut versus MicroStrategy, știm foarte bine că asta este chestia, dar a tot băgat. Cumva și mai ține în caz că Bitcoin corectează și cine știe să duce nivelurile astea de jos. De aici vorbim și de cazul negativ imediat. Care ar fi cazul negativ pentru Bitcoin, pentru ETH și pentru cripto și pentru bursa americană? Rămâneți aici, apăsați butonul de like și imediat ajungem și acolo când vă citesc scrisoarea respectivă. Bun. Deci, dacă ne uităm aici, asta era chestia, asta era analiza din zona asta de aici. Vă ziceam că pe weekly arată prea urât, adică arată prea urât aici treaba, arăta prea urât regiunea asta de aici și prea pe față, mai ales la ETH, pentru a pune shorturi. Ok? Arăta prea pe față, am mai văzut cazuri de genul ăsta în care în primă fază cumva ai lichidat ceva poziții de short și poate de-abia apoi ai retestat zonele de jos. Pare că data asta nu este diferit. Ok? Pare că data asta nu este diferit. Acum, e destul de probabil de aici să găsești o corecție, cheia că mergi un pic mai sus, înainte poate să testezi 93, 94, 96, regiunile astea, e posibil să mai testezi o dată range-ul ăsta de aici, poate 83, poate 82, rămâne de văzut unde ne vom tranzacționa, depinde și ce se întâmplă joi, depinde ce se întâmplă și cu TikTok-ul, depinde ce se întâmplă și cu tarifele alea, dacă Trump cumva se răzgândește la 25% pe industria auto ca să ne norocească toată industria europeană de mașini, mai ales germană, care o nenorocește, care industria de mașini germană reprezintă foarte mult din capitalul pe care Germania n-are și din GDP, adică foarte mult reprezintă la nivel macro, dacă cumva distrugi 25% din revenue pentru aceste companii
de mașini, poți să duci la un moment dat Europa, dar mai ales Germania într-o recesiune numai din punctul ăsta de vedere, da? Da, e posibil să vedem asta, ok? E posibil să vedem asta, acum posibil să nu meargă atât de jos, având în vedere că ai mers mai sus decât era așteptat aici de mine personal pe această mutare luni, marți, miercuri. Asta e un nivel important. Dacă cumva Bitcoin reușește o închidere de daily peste 88.000, regiunea asta de aici, da, e probabil să nu mai retestăm zonele inferioare de aici pentru Bitcoin și să mergi direct în regiunea asta de aici de 93-96 de mii de dolari, unde din nou de aici probabil vei găsi din nou o corecție pentru BTC. Luna aprilie în general o lună pozitivă pentru cripto, dar și pentru bursa americană. Pentru bursa americană ai undeva urcări de obicei 1-1,5% istorice, iar pentru Bitcoin undeva 15-20% istorice. Deci aprilie e destul de bună luna aprilie. Acum vrem să trecem peste momentul ăsta care ar putea avea un impact dacă lucrurile mai ales sunt mai nasoale decât, să zicem, sunt așteptate. Priced-in este lucru care nu e priced-in în momentul de față, adică cumva în așteptare, deoarece piața cumva spune în preț deja dinainte, știe că vin tarifele de ceva timp, ok, cădem, picăm, deja e priced-in, nu mai ai de unde să mai pici, nu? Asta e destul de clar. Dacă nu se întâmplă ceva extraordinar, gen vine un european și zice ok, ne-am pus noi la oaltă cu nu știu câte țări să punem și noi 15.000 de tarife, atunci da, vei avea dam, deoarece piața n-a aproximat neapărat asta, cu toate că e și o teorie acolo, deoarece un european cumva acum a anunțat că ar putea să se întrunească să ia anumite decizii, dar nu știm exact ce. Dacă ar afecta Google, dacă ar afecta Apple, dacă ar afecta YouTube, dacă ar afecta toate companiile astea, YouTube care țin tot de Google. Deci ați prins ideea. Toate companiile, Facebook, Meta, tot. Deci ar putea să le afecteze pe astea, atunci da, ar putea fi un moment negativ care ar duce din nou la a mai pune mai multe tarife de la Trump, nu? Și are de unde. Pune la infinit dacă vrea. Deci nu e o chestie bună pe care ar putea să facă un european. Bun, hai să vă arăt scrisoarea aici pe care am pus-o ieri pe Patreon. Vă citesc și vouă. Bun. Hai să dăm un zoom in aici și începem de la 1. Tarifele reciproce impuse de Donald Trump intră în vigoare mâine, pe data de 2 aprilie. Piețele deja aproximează că acest lucru se va întâmpla încă de săptămâna trecută, unde am văzut corecții importante și pentru S&P 500, Nasdaq, dar și pentru Bitcoin și altcoins, cumva dinainte. Hai să mai dăm un zoom ca să le vedeți și voi mai bine aici. Ce sunt aceste tarife? Ei bine, ele sunt taxe asupra importurilor de bunuri și servicii în Statele Unite. Dacă o țară are tariful explasat produselor din SUA și Donald Trump le va adăuga începând de mâine, adică dacă o țară are 15% tarife, va avea și SUA aceleași tarife, adică cumva sunt reciproci. Acest tarif este o taxă care ulterior o să fie resimțită de companiile interne din SUA, dar mai ales de consumatori. Un exemplu ar fi, și l-am mai dat, un avocat de care intră acum în SUA din Mexic cu $1, de pe 2 aprilie o să aibă o taxă adițională de 25%. Această taxă este plătită de compania care importă acel avocat din SUA, nu din Mexic, ok? În final, acea companie o să crească prețul la avocado de la $1 la 1,25. Asta cel mai probabil, acum nu știm 100%, când o să fie pus în vânzare la supermarket sau nu o să mai importe deloc din Mexic. Dacă nu mai importă din Mexic, trebuie să importe din Statele Unite, că altfel ai tariful respectiv. Bun. Asta e una. Acum, 2. Tarifele auto de 25% către toate țările intră în vigoare pe 3 aprilie. În acest moment, multe țări sau uniuni au tarife, ca să nu zicem că Uniunea Europeană este o țară, cum zice Donald Trump, desigur. Au tarife mari pentru mașinile care vin din SUA. De exemplu, UE impune tarife de 10 pentru toate mașinile din SUA și SUA doar 2,5 în acest moment pentru UE. Ei bine, după data de 3 aprilie, SUA va pune 25% cu mult peste ce are Uniunea Europeană acum, încercând să echilibreze balanța. Bun, mai departe. Afectate vor fi companiile din Germania, Japonia și Franța de aceste tarife, dar și alte țări, inclusiv SUA, pentru că multe piese auto pentru construcția de mașini interne vin din afara SUA. Tarifele de 25% pentru piețele auto intră în vigoare din mai. Aici mă refeream pentru piesele auto, nu piețele. Pentru piesele auto. Deci pentru piesele auto cumva ai un lag de o lună până când vezi acele tarife care intră și pentru piesele auto. Se preconizează că profitul companiilor germane de mașini auto o să scadă cu peste 25% dacă aceste tarife rămân în picioare. Bun. Ajungem la punctul 3. De ce face Trump asta? Ei bine, aici sunt multe teorii. Prima teorie ar putea fi că vrea să negocieze cu aceste țări deal
dealuri mai bune, punând presiune pe acestea cu tarife. În felul acesta Trump joacă cartea nebunului și fix asta face și vrea să pară că ar merge până la capăt, chiar dacă țara lui suferă în același timp și că nu-i poți aproxima următoarea mutare. Adică nu știi ce va face. Fie le lasă, fie nu, fie adaugă, fie să ceartă cu ăla, fie să ceartă... Asta este tactica lui în momentul de față. Lucru care până acum a mers destul de bine. Multe țări au foldat, adică au aruncat cărțile. Zicea lui Zelensky, you have no cards, you hold no cards. A dat fold și Zelensky, a dat fold și Mexicul, o să dea fold și Canada, ajungem și la Canada imediat, în fața lui Trump. Vezi cazul Mexic, dar poate și UE. Canada probabil încă se ține puternică, ați văzut că se ține cu Carney acum, care probabil o să câștige, pentru că sunt alegeri momentan și toți vor să pară că vor să protejeze Canada împotriva acestui atac al lui Trump. De asta să țin bine momentan în fața lui Trump canadienii, deoarece au alegeri și vor să arate, bă da, noi stăm puternic în fața lui Trump, dar de unde? N-au cărți, n-au, deoarece cumva ei exportă foarte mult către Statele Unite, 60-70% exportă către Statele Unite, n-au cum să țină cărțile respective prea mult în mână. Bun. La fel și Mexic. Mexic oricum a înțeles, n-avea ce să, asta la treaba lui, Mexic. Prin implementarea acestor tarife și jucând cartea nebunului, Trump arată că are puterea și nu este frică să o folosească. Adică are puterea Statelor Unite în spatele lui și de data asta, bă, nu e frică să o folosească, o folosește. Asta arătând bine și în fața lui Vladimir Putin, nu? Că dă bine în fața lui Putin acum, bă, Putin nu știa, bă, tu ești chiar cu europenii, nu mai ești, îi susții pe aia, nu îi susții și arătând că are puterea și o folosește și împotriva Canadei, și împotriva Mexicului, da, și împotriva Uniunii Europene, da, și împotriva Rusiei, cumva arată că, uite mă, am și o putere și nu mi-e frică să o folosesc, dacă nu stai cu minte și închei războiul din Ucraina, te amar și pe tine, că ai văzut că în presă cumva se zicea că Trump e foarte supărat pe Vladimir Putin că nu încheie războiul ăsta acum și vrea să pună tarife la petrol rusesc. Bun. Pe care încearcă să-l convingă să renunțe la războiul din Ucraina, pe Vladimir Putin. Teoria 2, asta e teoria 1. Teoria 2 ar fi că Trump pune aceste tarife pentru a-l forța pe Jerome Powell să taie dobânda de referință. Noi am mai discutat despre asta. Țineți minte, erau mai multe teorii. Cum îl va forța, cum va face, cum va drege, va nenoroci piețele, nu le va nenoroci, va duce în sus șomajul, nu-l va duce. Care erau teoriile? Teoria mea era că mai aproape duce odată șomajul în sus și cumva îl forțează în cazul ăla și scade un pic inflația, decât să-l forțeze printr-un crash al piețelor, nu? Ceea ce pare că nu e. Pare că e teoria mai mult că el ar vrea să crasheze piețele, ajungem și la aia imediat. Bun. Cum face asta, da? Deci cum face asta? Cum face să-l forțeze pe Jerome Powell să taie dobânda de referință și de ce? Prin a speria piețele care reacționează foarte negativ de cele mai multe ori la incertitudine. Trump, în mare, vrea ca dolarul să scadă pentru a fi competitiv în piețele internaționale, ceea ce reușește în acest moment cu acest război al tarifelor, pentru că SUA este privită cu scepticism în momentul de față de partenerii externi, vrea să forțeze o corecție în piețe care ulterior să ducă investitorii să cumpere obligațiuni guvernamentale de frică, care ulterior să-l sperie pe Jerome Powell să taie dobânda de referință crezând că vine o recesiune, iar guvernul SUA în tot acest timp să refinanțeze datoria de peste 31 de trilioane de dolari pe care SUA o are la dobânzi mai mici. Desigur, doar aproximativ 13 trilioane pot fi refinanțate anul acesta sau aproximativ 13 trilioane. Bun, deci asta era o altă teorie. Trump, să nu uităm, este un specialist în imobiliare, nu? Unde refinanțările sunt ceva la ordinea zilei și înțelege acest aspect foarte, foarte bine. Deci nu vrea să refinanțeze datoria SUA, care o parte dintre ea expiră undeva la 10-13 trilioane anul ăsta, la dobânzile astea, în momentul de față. Bun. O bună parte din datoria SUA este deținută de China și Japonia, pe care Trump încearcă să le preseze în acest moment. Deci știm foarte bine, și chinezii și japonezii dețin foarte mult datorie SUA. Ar mai fi și al treilea scenariu, acesta al doilea, dar ar mai fi și al treilea scenariu în care Trump nu știe ce face și doar face lucruri ca să se afle în treabă, fără un plan real. Din punctul meu de vedere, primele două teorii combinate sunt cele pe care le putem lua în considerare, deoarece nu cred teoria 3. Trump joacă un joc cu miză mare. Fix asta joacă în momentul de față, vedem dacă îi iese sau nu în final, dar clar are un plan. Nu-l văd fără plan, dacă analizez toată viața lui Donald Trump, întotdeauna a avut un plan. Nu cred că a luat-o acum pe cărări. Nu cred. Bun. Acum pot să mă înșel și a luat-o pe cărări și o să vedem numai lucruri nasoale în perioada viitoare și să bage toată economia planetară în recesiune. Vedem. Bun.
Punctul 4. Poate să continue cu aceste tarife pe termen lung? Din punctul meu de vedere, nu. Pe termen lung, nu. Pe termen scurt, da. Pe termen median, da. Le va ține cât e nevoie ca să pună presiune pe ăștia. Nu, pentru că și-ar distruge economia proprie și ar băga în recesiune toată planeta, inclusiv SUA. Cred că în următoarele 3 luni, până în vară, o să facă înțelegeri cu aceste țări ca tarifele să scadă, mai ales cele reciproce. Dacă, de exemplu, UE indică faptul că ar scădea la 0 tarifele pentru anumite produse din SUA și SUA la rândul ei ar putea face același lucru. Am văzut deja astăzi că a venit Canada și a zis, le reducem. Dacă și SUA le reduce la ele, le reducem și noi la 0. Hai așa. Am văzut Israelul care a zis că le reducem la 0. Tot ce e tarife în momentul de față pentru SUA, le reducem la 0 în momentul de față. Deci o să vedeți multe știri în perioada viitoare cu asta. După ce sunt terminate aceste tarife, o să vedeți multe țări care renunță și ele total. Și atunci o să ajungi de la tarife foarte mari la tarife echilibrate și poate deloc la un moment dat, în ceea ce privește reciproce. Vom vedea dacă Trump cumva menține alte tarife. Rămâne de văzut că acele auto pe care le va implementa peste cele care sunt reciproce de 10%, de exemplu, între Uniunea Europeană și Statele Unite, va pune 25%. Bun. Trump poate împușca mai mulți iepuri deodată, după cum am explicat în teoriile de mai sus, dar poate face producătorii din SUA și poate face producătorii din SUA mai competitivi în piețele internaționale, mai ales cu dolarul mai slab, deoarece este excelent. Dolar slab, cumva dai drumul la producție internă, la nivel de competiție bună, fără tarife, excelent. Bun. Este o potrivire perfectă. Totuși, ca producția internă SUA să crească, o să fie nevoie de minim 2-3 ani de construcție în infrastructură, adică nu e de pas pe mâine, n-ai cum. Chiar dacă aduci companiile alea din Japonia, din statele, din Europa, din alte, tot e greu, tot durează, ok? Bun. De ținut cont că Trump face doar aceste lucruri la început de mandat pentru că știe că după nu o să mai poată face ceea ce vrea el. De ce? Se apropie alegerile midterms în noiembrie 2025, unde părerea omului de rând contează din nou și dacă republicanii nu or să fie văzuți bine și pierd locuri în Camera Reprezentanților și Senat, Trump ar putea să întâmpina greutăți în a trece bugetul sau altele suplimentare în viitor. Inclusiv republicanii ar putea să se întoarcă împotriva lui și mulți dintre ei în momentul de față își pun întrebări, ăsta face bine ce face sau a luat o parătură? Adică pune și ei cumva o să încerce să contraatace asta, că el continuă pe această cale, ok? Fără negocieri. Bun. Asta acumulat cu faptul că la început de mandat ar putea să dea vina pe democrați, ceea ce a făcut deja pentru mizeria pe care a moștenit-o și că el acum doar încearcă să facă o dezintoxicare, domne. Există și lucruri bune, hai să ajungem și la lucrurile bune, că pe alea rele le-am tot văzut. Dacă Trump în sfârșit trece peste momentul tarifelor și probabil o să o facă în următoarele 3 luni, o să revină inevitabil la tăieri masive de taxe, deoarece asta a promis și dacă a promis asta probabil va face pentru cetățeni, dar mai ales pentru corporații desigur care vor avea profituri mai mici. O să vedem probabil trimestru 2 pe raportări financiare care o să fie mai nasol. În continuare cred că raportările din aprilie vor fi ok, spre bune, dar cele din trimestrul probabil nu vor mai fi atât de bune având în vedere aceste tarife și aceste taxe și aceste dezechilibre masive, da? Bun. Și atunci, cumva trebuie să împaci, trebuie să echilibreze această situație prin tăieri de taxe, nu? Și pentru cetățeni. A zis Trump că dacă noi facem aceste tarife care el crede că o să aducă miliarde de dolari, acele miliarde sau trilioane de dolari în următorii 4-5 ani de zile, să-și plătească din datoria respectivă, atunci ar putea să-și șteargă acel income tax, adică cetățeanul să nu mai plătească acel income tax, taxele respective, dacă câștigă sub 150.000 sau sub 200.000 de dolari. Vedem dacă iese, dar asta ar putea fi important pentru un nou pump pe piețe și un nou urcare pe piețe și vă zic imediat de ce. Bun. Și dereglementări pe care le face deja, care ulterior pe termen lung ar însemna printare de bani fără ca Fedul să facă QE. Cum a fost în 2020. În 2020 ai avut mai multe chestii, ai avut și QE, ai avut și acele paycheck-uri care erau date americanilor de $1.000 de dolari câteva luni la rând, care în sine era o printare de bani și un QE, doar ce cetățeanul a avut mai mulți bani și putea să bage în piețe, putea să cumpere orice, era bine în momentul respectiv pentru el, numai faptul că nu putea să iasă din casă nu era. E posibil să ajungi treia de taxe și faptul că cetățeanul să rămână cu mai mulți bani, în sine este pozitiv pentru economie și pentru piețe. Aproximez că asta se va întâmpla spre vară, pentru că atunci va începe campania electorală pentru midterms din noiembrie. Bun. Impactul în piețe. Consider că mare parte din durere a fost experimentată deja și că aceste tarife sunt priced in în mare măsură. Singurul lucru negativ ar putea să rămână reacția celorlalte țări și dacă la rândul lor să pună tarife sau nu, ceea ce am zis mai devreme.
Eu cred că se vor face discuții și multe dintre tarife vor pica în final, dar nu pe termen scurt. Pe termen scurt probabil le va ține și va merge până la capăt. Un caz concret, că Trump nu vrea să le țină pe termen lung, este China, care i-a pus deja tarife, dar a zis că dacă vinde TikTok o să le scoată parte din tarife. Așa o să facă și cu celelalte țări. Depinde ce vrea. De la China ce ar vrea și Japonia? Păi ce credeți că ar vrea? Am vorbit mai devreme, deține foarte multă datorie. Păi ar vrea să cumpere niște obligațiuni în continuare, nu? Obligațiuni guvernamentale. Ia cumpărați și voi. La Uniunea Europeană nu știu ce va cere. Va cere ceva, nu știu neapărat că să cumpere ei datoria sau altceva, dar probabil se va gândi Trump la o chestie și acolo, nu? În momentan probabil industria auto este principalul lui, să zicem, atu pentru a echilibra situația, probabil acolo și pe urmă mai departe. Dar pentru China, Japonia, cel mai probabil asta va fi partea asta de a cumpăra în continuare aceste obligațiuni guvernamentale din Statele Unite și atunci ar duce la fix ce vrea Trump, la o picare a acelor yielduri pe obligațiunile guvernamentale care sunt foarte, foarte sus și inevitabil, odată ce pică și alea, inevitabil Jerome Powell va tăia și dobânda și atunci va refinanța acea datorie și vrea să și plătească o parte din ea. Mai e teoria că și Bitcoin joacă în jocul ăsta în care Saylor am văzut că a pus pe masă chestia asta. Cu Bitcoin ai putea plăti datoria SUA în următorii 10 ani de zile, dacă ai acumulat suficient și ai putea face din Bitcoin un refugiu real, cum vrea să-l facă și Donald Trump, dar să-l facă și Larry Fink în momentul de față și să prindă încredere în ochii cetățenilor, că totul se duce în final la încrederea pe care o ai într-o chestie. Fără încredere nu poți să duci, să zicem, Bitcoin la 10, 15, 20, 25 de trilioane, cum e aurul în momentul de față. Aurul are acum încredere, dar cumva SUA n-are suficient. Dacă ar cumpăra suficient Bitcoin, să zicem chiar mai mult decât celelalte țări, atunci poate ar avea suficient, iar încrederea cetățenilor atât de mare în Bitcoin, el ajungând la sume foarte, foarte mari, ar putea plăti din datoria respectivă. Bun. Teoria lui Saylor. Bun. Cred că piața o să reacționeze pozitiv la orice știri de înțelegere pentru eliminare de tarife, ceea ce cred că se va întâmpla. Deja se întâmplă, dacă ați observat astăzi, și o să vedem multe știri de genul ăsta din mai încolo, dar poate și mai devreme, după cum ați văzut de mai, gen în aprilie. Bun, inflația, dobânda de referință și șomajul, am ajuns și aici. Cred că inflația venită din tarife este tranzitorie, exact cum a zis Jerome Powell. Asta dacă nu le țin la infinit și nu le va ține din punctul meu de vedere la infinit. Le va ține termen scurt, median. Dar mă aștept la ușor urcare pe CPI, simplu, țineți minte, CPI simplu, la citirea din mai, care totuși o să fie prea târziu de văzut de către Fed. Vorbește și Jerome Powell vineri, apropo, vineri o să avem și live, deci apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut asta deja și clopoțelul, deoarece va avea live la zona de șomaj. Nu știu dacă îl prinde și pe Jerome Powell, probabil nu, deoarece o să fie mai târziu, probabil o să-l prindă CryptoX dacă face live. Bun. Bun, pentru că FOMC o să fie pe 5 mai, da? Deci aici o să fie FOMC o să fie pe 5 mai, inflația, citirea o să fie după 10 mai. Deci o să fie mult mai târziu această citire. Nu mă aștept la urcare pe inflație acum, în citirea asta din aprilie, care de fapt citim pe martie, ci la cea din mai, care o citim desigur pe aprilie. Acolo mă aștept la CPI să urce. Înainte, așa, bun. Core CPI mă aștept să rămână în continuare sub control. La Core CPI nu, doar ce exclude prețul volatil al mâncării, al petrolului și multe alte chestii. Dobânzile de referință mă aștept la o posibilă tăiere în iunie de dobândă, dar depinde cum evoluează șomajul. Piețele și economia. Șomajul mă aștept să crească ușor spre 4,3 până în iunie. Vedem ce se întâmplă la șomaj vine. Bun. Scenario pentru Bitcoin, cripto și bursa americană. Aprilie probabil pozitiv, după ce săptămâna asta o să vedem volatilitate. După cum am spus, mă aștept luni, marți, urcări, joi, vineri, corecții, mergând spre datele de șomaj și discursul lui Jerome Powell. Aprilie istoric este pozitiv pentru bursa, având o urcare de medie de 1,5% pe S&P 500, la fel și pentru Bitcoin și cripto, care de obicei au o medie de urcare între 15 și 20%. Asta nu înseamnă că se va întâmpla, asta e media pe care o vedem. De exemplu, Q1 pentru Ethereum trebuie să fie cel mai bun și a luat minus 50%, asta ca o paranteză. Te referi la istoricul de mulți ani de zile. Pentru bursa americană, de exemplu, din 1975 e această mediană, pentru cripto doar câțiva ani de zile are de istorie în spate, deci nu e chiar atât de multă istorie. Consider totuși că perioada dificilă de incertitudine o să mai ține până în iunie-iulie probabil, dar ulterior se va echilibra, adică nu cred că va trece imediat această perioadă de incertitudine, chiar dacă probabil o să ai în mijlocul furtunii cumva o să ai o perioadă cumva de stabilitate, o mică perioadă după ce vin toate știrile astea peste tine și trece trenul peste tine. Bun.
Asta e scenariul 1, în care din nou cred mai mult. Scenariul 2 mai negativ ar fi un război al tarifelor global, care continuă agresiv, combinat cu instabilitatea geopolitică, continuarea războiului Rusia-Ucraina, un nou conflict SUA-Iran. Am văzut că și acolo deja SUA-Iran și cu Franța, am văzut acum mai nou, se pregătesc de ceva probleme aici cu Iran, deoarece Iranul nu vrea să facă deal-ul pe arme nucleare. Bun, care să ducă la o capitulare în piețe în aprilie-mai, din care sperietura investitorilor să rezulte într-o recesiune pe termen scurt aici, în care Jerome Powell să taie agresiv dobânzile la zero și să înceapă QE direct. În acest scenariu am putea vedea Bitcoin la 50.000, 60.000, ETH sub $1.000, bursa americană S&P-ul sub 5.000, probabil între 4.700 și 5.000 și Nasdaq cu 17.000, dar probabil chiar 15.000, care ar putea da cea mai bună oportunitate de cumpărare din mandatul lui Trump și chiar cred asta, că se va întâmpla asta, cred că e cea mai bună oportunitate de cumpărare din mandatul lui Trump din ăștia 4 ani. Okay? Sincer, dacă mă întrebai la început de an, aș fi spus că teoria 2 nu are șanse mari de reușită, totuși această teorie crește în acest moment în probabilități. Adică undeva la 60-40 pentru teoria 1 pe care am relevat în continuare, o văd pe asta un pic mai stabilă aici decât asta un pic mai agresivă. Ok? În care prețurile se stabilizeze în aprilie-mai, corectează în iunie și apoi mergem în sus față de cea cu crash-ul mare. Totuși, trebuie ținut cont că acțiunile lui Trump din ultima perioadă ne cam contrazic, ne arată că ar vrea să forțeze acum varianta 2. Asta nu înseamnă că îi va și reuși planul. Trebuie să fim pregătiți, deoarece poate să cumva republicanii cumva să întoarcă împotriva lui și cumva să dea un pic înapoi, companiile de tech să întoarcă împotriva lui și multe alte companii să întoarcă împotriva lui. Și atunci n-ar mai putea să țină presiunea, să zicem așa, atât de mare ca să ducă la planul respectiv. Bun, aurul peste 3100 e un pic pericol aici, vorbeam, aurul când urcă peste zona asta de 3000-3100 din nou sună a recesiune. Asta erau analizele de acum un an de zile, dacă mai țineți minte, în ceea ce privește aurul și dădeam un target la 3000 plus pentru aur. Acum nu e suficient să te uiți doar la aur, trebuie să te uiți cumva și la inversiunea dintre obligațiuni și la petrol și la mulți alți factori pentru a putea vedea, să zicem, că ești în zona aia de recesiune. Am zis așa. Bun, dacă acest pericol nu se concretizează săptămâna asta, posibil să vedem o corecție mare spre final de săptămână pentru aur. Deci dacă nu avem aceste tarife, care cumva avem o explozie și un război comercial extins, cumva aurul o să corecteze, deoarece piața lasă să așteaptă. De asta crește aurul în momentul de față. De urmărit acest grafic, dacă el corectează agresiv săptămâna asta, înseamnă că aprilie o să fie foarte pozitiv pentru aseturile de risc. Cred că investitorii sunt forțați artificial să cumpere aur la prețurile mari și cred asta. Nu aș recomanda acum, cum nu am recomandat grâu în 2020-2021 când grâu urca parabolic, când era în top. Pare artificial, dar vedem săptămâna asta. Din punctul de vedere, pare artificial această urcare pe aur pe care o vedem în momentul de față, venită din această incertitudine geopolitică, dar și incertitudinea tarifelor lui Trump. Bun. În final vreau să relevez că acest început de trimestru 2025-1 este printre cele mai negative din ultimii ani, foarte mulți ani și pe bursa americană, dar dar nu cel mai negativ, dar cel mai negativ, mai ales pentru cripto. Lucrurile nu sunt ușoare în piețe, dar asta nu trebuie să te facă să renunți la plan. Consider că multe oportunități există în cripto acum, precum ETH sub 2000, Link sub 10, dar și alte lucruri. Puteți să vă uitați un pic la ce se întâmplă cu dronele. Dronele, noi am mai vorbit de drone acum 2 ani de zile. Sunt niște companii de bursiere interesante pe partea de drone, mai ales în China. Acum au luat niște avize pentru a transporta pasageri. Asta vor și multe companii de drone din Statele Unite, probabil se va întâmpla în următorii 5 ani. E o chestie de analizat acolo, de exemplu în zona asta de drone pe partea de acțiuni, probabil o să fac o prezentare de genul ăsta pe care am făcut-o pentru cel de Patreon, o să fac una și pe partea asta de drone cu anumite companii interesante. Am văzut că unele din China care sunt listate și acum pe bursa americană am văzut că au luat ceva licențe pentru asta. Asta nu înseamnă neapărat că sunt în zonele de buy extraordinar. Dar o să vezi trendul ăsta care să continue, aceste drone de pasageri în care tu te urci din punctul A, duci în punctul B și ai un cost un pic mai redus. China este în fața tuturor în momentul de față la nivel de tech. Unde nu e în față este la nivel de inteligență artificială, unde în continuare SUA stă foarte bine la nivelul ăsta, deoarece are acele plăci. Și de asta Taiwanul este foarte, foarte important pentru China în perioada viitoare. Bun, mai departe. Am mai trecut prin perioade dificile și am rezistat. De data asta o să rezistăm din nou. Nu e problemă. Rămânem aici pe putere, o să vină și zone mai bune. Important e cât acumulăm. Și am zis aici, când piețele o să-și revină, o să conteze acumularea făcută acum. Ok? O puteți vedea aici. Bun. Sunt câteva chestii care ar putea fi schimbate aici. De exemplu, câteva greșeli, să zicem, făcute
în nivel de exprimare, ok, nivel de exprimare aici, da, probabil o să o refac și o să o pun din nou, dar o să o găsiți acum gratis pentru toată lumea în Patreon, imediat vă arăt și unde, 2 secunde, și o puteți citi și voi în timpul vostru liber și o să mai fac chestii de genul ăsta destul de constant, pe diferite nișe, nu neapărat doar pe partea asta de tarife, imediat o să puteți să o vedeți și voi și vă las și link-ul în chat și mergem mai departe, vedem ce se întâmplă cu piețele, deoarece mai avem un pic până când vine Donald Trump să ne spună, domnule, ce facem cu tarifele, ne uităm imediat ce mai zice și internetul despre aceste tarife, ce mai zic analiștii, mulți zic, mamă, vine recesiunea, alții nu vine recesiunea, intrăm în groapă, nu intrăm în groapă. Vedem, e cumva incertitudine mare, până și Larry Fink a zis că vorbește cu investitori și a zis că nu știu ce direcție să ia în momentul de față, e incertitudine, bun. Bun. Mai departe. Cine este fumat? Te referi la mine că sunt fumat sau la cine? La cine? Nu sunt fumat, nu folosesc droguri, am mai zis. N-am nevoie să știi, adică îl am deja în mine într-un fel, dar nu folosesc, ca să știi. Bun. Dacă te referi la Trump, posibil să tragă ceva, nu știu exact. Bun. Bun, o să-l pun aici în Patreon pentru toți membrii. Singurul lucru pe care trebuie să-l faci este să fii abonat, să fii free abonat în Patreon și poți să-l găsești. Adică trebuie să te conectezi cu contul de Google și atât. Imediat îl pun aici și vă pun și link-ul ca să găsiți scrisoarea respectivă. Bun, vi-l pun în chat. Bun. Bun. Bun, vedem că avem pe cineva, zice aici, arată-ți portofoliul, portofoliul meu îl găsești în Patreon, dar a fost zis orice intrare și orice ieșire făcută în ultimii ani, dacă te referi la mine. Bun. Mai departe, 2 secunde, să vedem aici să vedem aici ceva. Bun. Mai departe. Bun, ne așteptăm la corecție sau la un pump până vineri, pe 4 aprilie, corecție, probabil joi-vineri, asta am zis mai devreme, corecție, joi-vineri. Bun. Mai departe, ce întrebări aveți? Cel mai probabil este să pună în aplicare tarife azi și peste 2 săptămâni să le anuleze, că doar este specific Trump, improbabil să le anuleze. Foarte improbabil să le anuleze. Probabil va sta pe ele, adică le va pune, va sta pe ele și apoi va începe negocierea. Fix ce am zis acum multe săptămâni. Asta probabil va face și apoi, din negocierea respectivă, probabil cumva să scoată anumite tarife pentru anumite țări dacă alea vor face ce zice el. Sau cumva se vor auzi undeva. Bun, mai departe. Bun. Mai lăsați comentarii dacă sunteți pe chat, deoarece le privesc în momentul de față. La ce oră este discursul la noi? La ora 23 sau între 23 și 23:30. Nu știm la ce oră nu va intra neapărat Trump, dar în intervalul ăsta cel mai probabil. Bun. Cum punem poziții pe spot, pe XLT dacă nu este paritate USDC pe Binance? Probabil ai alte parități. Ar putea fi versus Bitcoin sau versus altele. Nu cred că nu există niciun fel de paritate. Dacă nu, probabil alte exchange-uri au acea paritate. Bun. Mai departe. O să mă uit să văd ce parități sunt și ce mai au, să zicem, USDT-ul, deoarece pe Binance nu mai poți să pui USDT, acum poți să pui doar USDC. O să bage probabil în perioada viitoare destul de mult USDC și cei de la Binance. Bun, mai departe. A băgat toată pensia bunicii Nigol la 380, zice Inside. Păi nu stai bine acum dacă ai băgat toată pensia bunicii s-a dus momentan în jos vreo 90%. Bun, și pentru seara asta, Daniel, din punctul meu de vedere aici, dacă ne uităm la piață, e posibil să vezi un pump în primă fază în ceea ce privește Bitcoin și piețele și apoi probabil un dump, cel puțin asta cred. Bun. Mai departe, deci mai creștem aprilie-mai sau nu? Păi fix asta am zis că da, adică n-am fost destul de clar, per probabilitate că nu văd viitorul absolut, eu cred că da, eu cred că Bitcoin va testa 93, poate 95, 96 în aprilie-mai. Am fost destul de clar, dar între timp, joi-vineri, probabil vom corecta din nou. Asta nu înseamnă că dacă corectezi din nou, poate chiar un pic și sub minimum precedent, nu o să ai urcarea respectivă din aprilie-mai. Vedem. Bun, cum de nu mai ești invitat la poker? Am fost, dar sunt în Olanda și nu-mi place să fac naveta non-stop în România, adică am fost și plus că am câștigat, mai lăsăm și pe alții să mai câștige, să câștig numai eu, uite aici, câștig numai eu, uite aici premiul deja, am și locul 1 și locul 2, deci nu mai am ce.
Bun, pe Binance ai BNFC pentru futures. Da, pe Binance nu e să elitas tu SDT-ul pe futures, deoarece tranzacționezi în creditele de pe Binance. Deci acolo în continuare poți să tranzacționezi și acolo tranzacționez și eu. Tranzacționez și în Bybit și în Binance. Astăzi două pe care le tranzacționez. Chiar am o poziție activă acum și o să mai adaug mâine probabil. Bun. Mai departe. Urmează pe e-gold. De când a scos Binance USDT nu mai avem niciun grafic real pe platforma lor. Da, o să vină, probabil ușor o să bage destul de mult USDC sau o altă monedă, rămâne de văzut. Idee ce se întâmplă cu USDT pe Bybit, agenții de la suport mi-au spus că nu îl delistați, dar asta nu ar însemna că nu își pot lua licența în Europa. USDT-ul nu este ilegal, ca să se înțeleagă. USDT-ul în momentul de față ca monedă stabilă nu este ilegal în Uniunea Europeană. Nu este, numai că aceste exchange-uri îl delistează pentru a-și putea lua licența respectivă MiCA, nu ca să vină un pic compliant cu ce se întâmplă MiCA. MiCA zice că toate aceste monede stabile trebuie să fie compliant cu MiCA. Dacă nu, nu. Adică trebuie să ține 1 la 1 paritatea cu dolarul. Asta vor. USDT-ul nu ține paritatea 1 la 1 cu dolarul și de asta nu e. Asta înseamnă că e ilegal. Poți să-l ții în portofoliu, poți să-l ții în portofel, poți să-l ții oriunde. Numai că multe exchange-uri nu trebuie să-l tranzacționezi. Dacă îl tranzacționezi în alte părți, de exemplu Bybit, în continuare poți să-l tranzacționezi. Nu e niciun fel de problemă. Nu te bagi nimeni la pârnaie că îl tranzacționezi. Doar ce este legal în continuare. Ei au, cred că încă un an de zile, un an și ceva ca să intre în zona de reglementare USDT-ul. Și vedem, poate și fac alte monede, USDT 1, USDT 0, USDT EUR, rămâne de văzut ce vor face în final. Bun. Deci în continuare putem primi USDT. Nu știu, dacă vor ei și acceptă, da. Dacă nu, nu. Dar în general poți să tranzacționezi în continuare. N-ai niciun fel de problemă. El nu este ilegal momentan. Bun, nu mai intră pateul, mai vreau și carne, zice cineva. Lăsați-l să descarce frustrarea pe chat în creștere. Da, nu știu, îți dai seama că sunt... Bă, nu te poate place toată lumea. Sunt unul la asta care te urăsc până la sânge, știi? Indiferent ce ai face. Adică, indiferent ce ai face. Niciun fel de problemă. Am zero sentimente, adică, pentru persoanele respective. Bun. Dacă Trump anunță tarife mai mici de 20%, cred că vom avea pump. Nu cred că anunță mai mici, cred că le anunță reciproce pe alea și vedem mai departe ce anunță pentru cele auto acolo sau pentru cele individuale pentru țări dacă anunță ceva. Pe alea reciproce le va pune, că n-are de ce să nu le pună momentan. Ce părere ai de CHR Aviation, instruirea pentru piloți drone a început? Da, am văzut. Poate ne uităm, o să fac, ți-am zis, separat pe partea asta de drone, deoarece cred că poate fi o oportunitate în următorii ani pe partea de drone, partea de companiile care fac asta. Bun, dar ce părere ai de... bun, am zis, aurul pică, înseamnă că urmează pampa. Hai să ne uităm și la aur și cum arată toate piețele. Ia să vedem aici, dacă ne uităm la commodities. Bun, commodities. Dacă ne uităm la commodities, bun, commodities avem orange juice-ul care pică în continuare, avem gazul natural care urcă un pic, avem crude oil care urcă un pic, ca să ne uităm la metale. Dacă ne uităm la metale, putem să vedem aici aurul. Aurul vedem la 3122 în momentul de față, un pic în picaj, dar nu pică prea mult, adică putem să vedem că încă stă într-o structură destul de bună, chiar și pe time frame-urile mici. Sub regiunea de 3109, da, e important de văzut reacția acestui grafic aici, care da, e foarte extins, venit din zona asta de tarife, a avut niște urcări foarte, foarte frumoase aici, mai ales din zona asta de la începutul anului, putem să vedem martie 2025 până aici, a urcat foarte, foarte agresiv de când Trump a anunțat aceste tarife. O corecție a acestui grafic înapoi în regiunea de 3052, 3021 sau sub 3000 ar fi grozavă pentru asset-urile de risc și trebuie să urmărim să vedem ce se întâmplă aici. Bun. Lasă, haterii, mersi pentru info, da, stai fără grijă că nu mă impactează haterii, când știi cine ești nu poate să te impacteze nimeni. Bun. Mai departe, hai să ne uităm aici la like. Dacă ați apăsat butonul de like, aș aprecia ca să putem să ducem destul de sus în algo. Aveți aici 768, dacă v-a plăcut, nu vă obligă nimeni, adică nu vă oblig eu să apăsați butonul de like dacă nu vă place, aveți toate linkurile în descriere aici, aveți 20% reducere la Patreon, cod tarife 2025 dacă îl băgați 20% în prima lună, aveți mărci danielniță.ro aici în zona asta reducere 10% prin codul ăsta Daniel10, aveți XFIU, exchange de cripto românesc, aveți mega discount 70% pe NordVPN aici, pe linkul ăsta aveți acțiuni și ETF-uri prin eToro, prin linkul
râncul ăsta de aici. Aveți și Discord-ul, intrați și în Discord, îl aveți jos de tot aici, dacă dați scroll aveți Discord. Bun. Tata, mai acumulez momentan? Nu. Momentan vreau să văd dacă vine crash-ul la mare sau nu. De asta îmi țin o parte din lichiditate în momentul de față. Dacă vine mai jos, posibil să mai acumulez ceva. Cred că va avea din nou o reacție pozitivă în aprilie și tata și toată piața. Bun. Și dacă UE forțează ASML, și dacă UE forțează ASML, am pierdut-o pe asta, să nu mai facă afaceri cu SUA. Păi poate să forțeze, asta nu înseamnă că ei au suficient, au Nvidia, au toată palea, n-au nevoie neapărat de mult de ASML, chiar dacă forțează Uniunea Europeană. Bun. Mai departe, iar pe vară și la final de an, cum vezi situația pe alțuri? Dacă în aprilie-mai nu vedem creștere, probabil vara o să fie de creștere de data asta față de anii precedenți în care vara a fost moartă. Posibil de data asta vara să nu fie moartă, având în vedere tot ce se întâmplă acum cu Donald Trump, cu aceste tarife și faptul că am avut deja corecția în primă parte. E posibil vara să fie destul de pozitivă sau măcar lateral pozitiv față de istoric în care e lateral negativ și urcarea undeva spre toamnă. Să trecem pe perioada asta, să o analizăm aprilie-mai și pe urmă putem vorbi și despre vară. Nu mai vine niciun crash. Da, poate să nu mai vine niciun crash. Am suficient în piață în momentul de față. Dacă nu mai vine niciun crash, e suficient. Dacă vine crash-ul, sunt pregătit cu un 20% lichiditate să cumpăr pe crash-ul respectiv. Niciun fel de problemă. Nu mă panichez nicăieri. Cred că aceste asset-uri, Bitcoin, ETH și multe din top 100 vor fi mult mai sus în următorii ani. Deci asta nu mă impactează și nu mă duce să nu mai am încredere în investițiile acelea, mai ales din portofoliu de bază. Bun. Manta mai acumulez sau deja proiect mort? Vreau să scad media. Nu mai am așa mare încredere în Manta. Am avut doar de portofoliu de risc oricum în trecut. Nu l-am băgat în portofoliu de bază. Dar cred că și Manta va avea o reacție. De asta vreau să scad media cât pot. Vreau să mai cumpăr ceva Manta pentru a putea ieși din poziția aia cât de cât bine. În sfârșit am mai prins un live, mă bucur mult să văd același Daniel, sincer, direct și on point, sunat așa, much love, mersi, așa o să rămân mereu, mulți îmi ceau cu ani de zile, dar o să te schimbi, bla bla bla, bani, chestii, trăsti. Nu, rămân la fel, doar ce îmi place ceea ce fac, îmi place comunitatea și o să rămân la fel, de cât de transparent pot cu această comunitate și tot ce fac să fie destul de vizibil. Și chestii bune și chestii mai puțin bune, deoarece n-ai cum să faci doar chestii bune, e inevitabil cumva să ai și opinii un pic mai greșite, important e cum te protejezi în legătură cu opiniile respective. Bun. Cumperi cuțit, Daniel, depinde ce cuțit, depinde unde și cum, depinde ce capitulare. Dacă văd ETH spre 1000 sau sub 1000, da, îți dai seama că voi cumpăra cuțitul ăla, pe care nu o să poată să-l cumpere mulți, ca cel din COVID sau altele. Acolo, da, voi fi cumpărător. Da, voi fi cumpărător la ETH și la 1700 și la 1500, n-am niciun fel de problemă. Dacă eu consider că se va tranzacționa mai sus, de ce să nu fi cumpărător? De ce n-aș fi cumpărător? Bun, Daniel, ce părere ai că mâine ajunge Benjamin Netanyahu la Budapest? Nu știu dacă e o chestie acolo. Apropo, ați văzut că Marine Le Pen a fost arestată. Cumva e un val de arestare pentru liderii ăștia mai suveraniști, mai naționaliști de dreapta, mai naționaliști extremiști, depinde cum vrei să le zici ce sunt ei de fapt, că nu știm neapărat cum sunt. Există desigur și extrema stângă și extrema dreapta, asta ca să fie clar. Până acum am avut la putere, de asta a ajuns să zicem dreapta și extrema dreapta la putere, deoarece până acum a fost stânga la putere în prima fază care au făcut lucruri bune la nivel de democrație și apoi a fost extrema stânga care au dus lucrurile la extremă. Și de asta ai avut această întorsătură planetară în care în momentul de față ne aflăm cu Donald Trump aici la guvernare și cu toți naționaliștii la guvernare, deoarece a avut partea respectivă care a fost o extremă stânga destul de nasoală, mai ales în ultimii 5-6 ani de zile și de asta a dus la un naționalism destul de puternic acum care vine spre dreapta extremă. În momentul ăsta. Marine Le Pen nu mai poate candida în 2027, era, pentru cine nu știe, era candidat la alegerile prezidențiale din 2027 în Franța, în care în momentul de față îți dai seama francezi foarte nemulțumiți de ce a făcut Macron, da, sunt foarte nemulțumiți, deci avea o șansă bună atunci să câștige. Cumva au scos-o. Acum vedem dacă mai vine cineva în spatele ei să candideze undeva în 2027 pentru alegerile din Franța, dar clar valul este acolo. Întrebarea mea pe Twitter era, urmează Orban?
vedem, deoarece Orban, știi foarte bine că nu-i plac, ăștia în european nu-i plac pe Orban, deoarece ăsta s-a dat și cu Putin și cu Trump și cu, adică el cu oricine, știi, negociază dacă e nevoie să negocieze pentru Ungaria cu fiecare în parte. Mulți zice că ăsta Orban este păpușa lui Putin. O fi, nu știm exact dacă e sau cumva și urmărește doar interesul propriu, dar un european acum vrea să facă niște legi în care să-i taie macarona lui ăsta. Îi taie macarona la finanțări, deoarece Ungaria a luat foarte multe finanțări, mai mult decât a luat România, desigur și Polonia a luat mai mult decât a luat România la nivel de Uniunea Europeană, nu că n-am luat noi, că nu ne-au dat ăia, noi am fost proști și n-am avut lideri care să facă ceva cu acele finanțări și multe dintre ele au fost date înapoi, cum e ăla din PNRR, în care avertizam de acum o lună înainte să se întâmple, că se va întâmpla și au tăiat nu știu câte miliarde României, nu știu, vreo 2 dacă țin bine minte, din PNR, pentru că nu au făcut ceva cu pensiile speciale, ok? Mai ziceam ceva la nivel de alegeri. Ponta e singurul care ar putea face surpriza momentan și veni din spate și așa este, dacă te uiți, până și Nicu Șordan a făcut el un sondaj în care Ponta e pe 2. Nu cred că Ponta e pe 2, el a pus-o așa pentru cumva ca cei care votează pe Nicu Șordan să iasă de pe unde erau, bă, Ponta e pe 2, vine peste noi, votați pe Nicu Șordan, știi? Probabil e pe 3, dacă mă întreb pe mine, deoarece nu știu dacă ăsta, cum îl cheamă, Cărcărău sau așa, știți foarte bine, Crin Antonescu, nu cred că Crin Antonescu, să zicem, ar putea da așa de bine, doar și nu știu cine îl votează, rămâne de văzut, mai ea, poate PSD-ul, dacă cumva PSD-ul prin zonele alea pe acolo rurale, îl bag în față pe ăsta, Ponta e singurul care poate să facă surpriza momentan. Cum văd eu situația mea personală, analizată, v-am zis, nu mă plătește nimeni, nu iau bani de la nimeni, absolut de la nimeni, ok, la nivel politic, nimic. Văd așa, Simion stabil, un pic în corecție la nivel de încredere, deoarece s-a mișcat cât de cât, dar nu poate să țină ștacheta ridicată momentan, oricum a câștigat foarte mult în ultima perioadă, că era pe la 25%, acum e pe la 28-30%, totuși într-o mică corecție, stagnare să zicem așa, îl ai pe Nicu Șordan, care a venit un pic din spate la un moment dat când a anunțat că candidează și toate cele și urcă, a urcat, acum stagnează și el. Nu mai are, pare că stagnează, trebuie să vină cu ceva. Vedem acum, dacă cumva o să avem un debate între ăștia sau ceva, cumva stagnează. Problema lui este la Sconi, problema lui este ăsta, Ponta, problema lui este mai mare, e faptul că candidează Crin Antonescu, da? Dar mai mare zice că e aia din USR, este la Sconi, e problema mare pentru el și faptul că nu dă bine în zona rurală. Am mai discutat despre asta pentru Nicu Șordan, da? A urcat, acum stagnează, tot pe locul 2 îl văd momentan, dar cumva stagnează, vedem dacă cumva o ia în corecție, rămâne de văzut. Pe locul 3 e o luptă între Ponta și Crin Antonescu momentan. Poate Crin pe 3 în continuare, dar Ponta vine puternic din spate momentan, de pe locul 4, din ce am analizat eu din date. Cam așa o văd momentan. Restul n-au. Vedem ce se întâmplă până la urmă și care va fi rezultatul. Bun. Mai departe, atât pe partea politică am avut pentru voi. Simion și Nicușor în turul 2 în 100% n-aș zice. Nu aș zice, posibil să ai surprize, o să vezi. Posibil să ai surprize destul de importante în următoarea perioadă. Cu candidați care renunță în favoarea altor candidați care vin să susțină alți candidați, ai răbdare că vin surprizele. Bun. Bun. Însă că mai încredere, mai vine $1. Sper că face parte în regiunea asta de aici și măcar să vedem zona aia de 30, care era primul target. De fapt, primul target era 20-25 de cenți, n-am vândut nimic acolo. Pe urmă era $50 în cel mai bun caz, în altcoin season. Fără altcoin season, ce dolari? Visem dolari de unde să facă $1 când n-ai niciun fel de lichiditate pentru ETH, de exemplu? Cum să ai pentru ZK când n-ai pentru ETH lichiditate în momentul de față? La cum ar putea rula destul de bine acel ZK, doar ce are capitalizare micuță. Hai să vedem cum arată piețele. Mergem pe danielniță.ro. Dacă aveți cont, mergeți aici la secțiunea dashboard și puteți vedea acest overview destul de puternic aici. Hai să vedem pe ultima oră ce se întâmplă.
Pe ultima oră avem Pendle pe urcare, Cro un pic pe corecție, AMX pe corecție, IP un pic pe urcare, ULD un pic pe urcare, Bera 0.29, PIS undeva la 0.6, NS undeva la 0.71, Doge undeva la 0.84, LTC 1.05 aici, Bonk 1.23, Jupiter 0.74, Jasmine un pic aici pe urcare, Ethereum Classic pe urcare, un pic de verde pe ultima oră, să zicem așa. Pe 24 de ore, dacă ne uităm, putem să vedem destul de mult roșu, dar nu atât de apăsat. AMX-ul 2,5, P un pic 4 aici. FDUSD se depeguiește, că nu știu ce a zis ăsta Justin Sun, că n-au ăștia bani, că sunt în insolvență, că bla bla. DEX după ce a avut o corecție mare corectează, Ondo aici un pic pe urcare, Solana un pic pe urcare, Hype un pic pe urcare, Trump pe urcare aici. La nivel de schimbare, pe 24 de ore ne-ar interesa, P, Worldcoin aici corectează, Flare, Jasmine, Bera Chain corectează, de graf corectează. La nivel de urcări avem iOS-ul aici care a venit de nicăieri cu urcare 21%, Raidium care urcă 11%, Pendle, DEX, Sequoia, Hyperliquid aici care nu se lasă și nu vrea să scadă loc sub 10 să ia o poziție, Ondo aici care stă în 0.84, dacă ar veni sub 0.5 ar fi destul de bun, Solana care crește un pic, Cosmos 4.49 și Bitcoin care stă bine aici, Cardano undeva la 0.68 de cenți, undeva urcare la 1.26. Cam așa arată aici top 100, avem și top 200 cum arată rapid. Top 200 avem NIO aici, nu se întâmplă ceva cu aceste monede de pe Binance, cu market maker în general. Putem să vedem pe ultima săptămână 41% pentru NIO aici. 41% corecție venită de nicăieri pentru NIO, Layer minus 8,7, MIO aici minus 18,7, Aero undeva la 7,83 pe corecție, Zeta corectează așa un pic mai slab, Kaito corectează un pic mai slab top 200 aici decât top 100, asta se pare că top 100 se ține mai bine, Arwave corectează aici undeva la minus 6%, RSR-ul corectează și el. Crypto pare că top 100 binișor spre pozitiv, top 200 destul de bearish momentan. Bun, hai să ne uităm aici la calendar economic. Ce se întâmplă? La calendarul economic ne interesează vineri în mare parte ce s-ar întâmpla aici, dacă dăm pe USD. Vineri ne-ar interesa, putem să vedem aici non-farm payroll s-a ajutat undeva la 130 de mii și la 4,2% avem unemployment rate-ul, 4,1-4,2, depinde în prognoză, depinde unde te uiți. Vedem ce se întâmplă vineri, o să analizăm asta în partea de acțiuni. Dacă ne uităm cum stăm înainte de decizia lui Donald Trump care vine în aproximativ o oră să închide și bursa americană, avem Apple un pic pe urcare aici 0.12, Nvidia un pic pe corecție, AVGO un pic aici pe urcare, partea de semiconductori, Microsoft aici dacă ne uităm un pic pe corecție, Oracle pe urcare, pentru că sunt cam principalii care ar putea să cumpere TikTok, de asta urcă în momentul de față. PLTR-ul aici pe urcare undeva la 1.82, la 86 de dolari, aș mai vinde ceva PLTR dacă ar veni în zona superioară de peste 100, Amazon 1.71 aici la fel, pentru că vrea să cumpere TikTok-ul, de-aia urcă, Tesla urcă astăzi undeva la 5% pentru că sunt știri că Elon ar da un pic înapoi la un moment dat de asta, din acel departament de eficiență guvernamentală. Ieri pe healthcare am avut căderi mari, deoarece vin tarifele la Trump astăzi, pare că astăzi își revine partea asta healthcare destul de bine, Consumer Defense aici, Walmart, Costco un pic pe urcare și partea de energie un pic pe corecție astăzi, cam atât. Hai să ne uităm la schimbări pe ultimele 24 ore, avem aici ceva relevant, imediat ne uităm, Tesla pe urcare, ce mai vedem relevant aici, Energy, pare că astea urcă un pic, partea de energie regenerabilă au ceva parte de urcări. GE, Aerospace, un pic pe corecție, minus 2,2, cât de cât bine și bursa americană aici înainte de a vedea ce se întâmplă. La partea de token găsiți deblocările pe partea de token aici, deblocările viitoare de tokens, aveți DYDX sau BSUI, pe deblocare 2,03 din oferta circulantă a fost deja pe 1 și la fel și la DYDX. Astăzi avem Etena, doar 0,77, să ne uităm un pic mai târziu pe ea. Saga undeva aici, destul de multă deblocare, 111% din oferta circulantă, mult o deblocare pentru Saga, Axi 5%, Aptos undeva la 1,87 aici, Arbitrum 2%, Trump 20% o să fie deblocare pe 18 aprilie, țineți minte, Manta deblochează și undeva la 3,3% din oferta circulantă, Renzo aici 26,3%, Alero undeva la 7,92%. Bun.
Daniel, nu vii la ETH Bucarest? Nu, am zis. Pe perioada asta nu plec nicăieri, e la foc intens. Nu plec nicăieri până când cumva nu venim într-o perioadă un pic mai bună, deoarece acum vrei să fii atent la zonele de poziționări, care cum sunt piețele acum, se pune ce mai multă muncă. Nu plec nicăieri până la Vegas cel mai probabil. Până la Vegas cel mai probabil, care undeva pe 25 mai. Bun, încă nu au auzit Piedone de cripto, ar putea să vină să facă ceva ordine și pe aici, că ar fi cazul. Bun. Deci, momentan lucrurile arată binișor înainte, aici dacă ne uităm și pe acțiuni, vedem ce urcă, ne uitam mai devreme, dar hai să ne uităm și pe grafic. Tesla, o mică urcare aici, destul de frumos pe Tesla, arată binișor, daily arată binișor, arată ca Bitcoin cât de cât aici, posibil să ruleze regiunea asta perioada viitoare, arată bine pentru un bottom, aici dublu subsol, minim un urcare aici, destul de bine poziționat Tesla pentru urcare din regiunea asta. Coin aici, la fel și Coinbase din regiunea asta pare că ar putea avea parte de un rally în zonele superioare. Oracle aici rulează, am zis de ce, dar totuși trendul este descendent. PLTR-ul rulează binișor și ăsta pentru bottom, pentru a spera la regiune peste 100 în perioada viitoare aici. Ce mai vedem? O să vină și, sper eu, azi mâine acel video pe acțiuni. Mă uit foarte atent, de exemplu, la SoFi pentru a adăuga în portofoliu. Vedem unde era destul de aproape aici nivelul ăsta, dar vine și videoul respectiv. Vă reamintesc, tot ce tranzacționez în timp real, că tranzacționez pe partea de futures, că tranzacționez pe partea de spot, adică partea de portofoliu, anunț în timp real în zona de patron. Desigur, anunț și pe live-uri, deoarece îmi place să fiu transparent cu comunitatea, dar după. Bun. Bun. De obicei când urcă așa pică în cap grav. Vedem imediat. Grav. Bun, mai departe. Ce mai vedem aici relevant? Ce face S&P-ul overall? O să adăugăm aici în dashboard-ul ăsta și S&P-ul, o să fie aici poziționat. O să adăugăm și S&P și Nasdaq, or să fie puși aici ca să-i vedem ca lumea. Bun. Ziceam că suntem aici. MSTR n-ar mai interesa și apoi mergem și la S&P. MSTR-ul binișor aici. Ok, de unde ziceam că e volumul pe Bitcoin? Nu cred că este de la Sailor volumul ăsta pe care îl vedem pe Bitcoin, ci cred că este de la GME, de la GameStop. Știți foarte bine că au făcut aceeași manevre ca Sailor, au împrumutat versus companie, versus acțiuni aici. Cred că este, deoarece ieri au finalizat procesul de împrumut și au împrumutat vreo 2 miliarde, cei de la GameStop aici. Cred că de aici vine volumul pe care îl vedem astăzi pe BTC, de la GME. Cred că GME cumpără aici. Eu așa cred. O să vedem în perioada viitoare dacă mă înșel sau nu, dar cred că volumul ăsta pe care l-am văzut azi și ieri vine de la această cumpărătură pe care o face GME. GME care arată așa acum, GameStop-ul, care arată așa. A avut urcarea pe anunțul respectiv că vor cumpăra Bitcoin în 29 și apoi a picat în cap. Înapoi în regiunea asta și în continuare arată bearish. În continuare arată destul de bearish aici, pentru că o să testeze 15, ulterior cred că se va întoarce aici destul de clar în regiunile astea de jos. Dacă vă întrebați cine cumpără Bitcoin, probabil GME, probabil GameStop. Și-au câteva miliarde de cumpărături. Bun. Mai departe, mai era neoindicator pentru altcoins, era în trecut, acum în niciun caz nu mai e. Companiile chinezești totuși probabil or să facă destul de bine în perioada viitoare. Doar ce am zis, dacă poate să țină cineva piept, SUA este China în momentul de față la nivel de tarife și la nivel de impact. Bun, apă și flotări. Apă și flotări. Dacă se mai întâmplă ceva aici, mă uit rapid în știri și mergem mai departe. Imediat mă uit și analizez. Să văd dacă e ceva la nivel de știri relevant, desigur. Momentan nu văd. Nimic realist la nivel de știri, adică tot ce era deja s-a dus. Imediat ne uităm și pe Twitter să vedem ce se mai întâmplă acolo, dar momentan nimic relevant, adică nu mai vin știri relevante. Trump vorbește cu Iranul, asta vedeam. Bun, Trump considering announcing external revenue services on Wednesday. Ce însemna asta? Vedem.
Revocation of tariffs exemptions for cheap shipments from China. Ok, vrea să pună mai mult pe China. Ok, nimic relevant momentan la nivel de știri. Totuși, hai să mergem aici să vedem ce reacții au fost la aceste tarife imediat. Dacă mă urmăriți pe X, dacă nu mă urmăriți pe X, ar trebui, mă găsiți aici, Real Daniel Niță, așa mă găsiți și pe Instagram, fix așa. Căutați în Instagram Real Daniel Niță. Aveți grijă că sunt mulți boți cu numele meu, da? Și trebuie să locheți fix pe ăsta, care e fix așa, fără liniuță, fără 1, fără... Dacă primiți mesaje de la mine, nu sunt eu, în proporție foarte, foarte mare, nu sunt eu, ok? Bun. Da, bun, hai să ne uităm aici la partea asta, deoarece am pus în bookmarks să ne uităm ce s-a întâmplat după ce Trump a anunțat aceste tarife. Păi, ceva interesant. South Korea, China and Japan, adică oameni care nu se înțeleg de obicei, da, mai ales China cu Coreea de Sud și cu Japonia. The three Asian manufacturing giants agreed to closely cooperate for a comprehensive and high-level talk to improve free trade in the region amid concern over Trump's import tariffs. Adică, cumva, ăștia își dau mâna. Uite aici, îi vezi? Ba, ia, uite. Trade talks in 5 years on Sunday amid concerns over US President Donald Trump's Bun. Putem să vedem aici. Hai să dăm, că nu cred că closely cooperate for a comprehensive and high-level talks to improve free trade in the region. That's according to a statement released after the meeting. Trade ministers from the three nations met ahead of Trump's planned announcement on Wednesday of more tariffs in what he calls, quote, Liberation Day. Last week, Trump announced 25% import tariffs on cars and auto parts, a move that may hurt companies, especially Asian automakers, which are among the largest vehicle exporters to the US. Da, uite, îi vedem aici și-au dat mâna. Seoul, Beijing, and Tokyo are major US trading partners, although they have been at loggerheads among themselves. Disagreements over issues, including territorial disputes, have prevented them from making any substantial progress on a trilateral free trade deal since starting talks in 2012. Ok, Trump a amenințat că dacă ăștia își dau mâna, cumva va fi nasol, mai ales Canada cu Uniunea Europeană. Bun, asta era una, mergem mai departe. Bun, hai să vedem ce a zis domnul DJ-ul. Hai să vedem ce a zis DJ-ul Vance aici. Bun, ia. The tariffs. There's been some retaliation, some signals at least in the media that Canada is going to sau de încet. these others are going to respond to the president's tariffs. What's your message for Americans that Care e mesajul pentru americani în legătură cu tarifele? manufacturing new cars, that kind of thing? Is it buy America, or what's the message going forward there? Well, let me say a couple of things. First of all, for the Canadians, and we have many dear friends in Canada, and of course we love the Canadian people, but the Canadian leadership threatening retaliatory tariffs against the United States, as President Trump often says, they just don't have the cards. There is no way that Canada can win a trade war with the United States. What President Trump has said is that he wants to level the playing field. Ok, ce zice? A zis că Trump vrea să cumva să echilibreze situația și ne putem uita aici. Bun, Mexico 7% on US goods, US tariff 2,4%. Canada 4,2 versus 1,9. China 17,5 versus 17,5. Măcar aici sunt la același nivel. Japonia 2,5 versus 1,6. UK 2,8 versus 1,6. Franța 2,8 versus 1,6. Germania 2,8 versus 1,6 și Rusia 4,2 versus 4. Aici cumva vrea să echilibreze la anumite zone, nu? Asta zice DJ Vance. DJ Vance, că așa îmi place mie să-i zic. Bun. Hai să vedem dacă mai e altceva aici de văzut de pe internet. Ia să vedem. Bun. Bun, ne zice aici this isn't Liberation Day, is Recession Day in the United States of America. That's what Trump tariffs are gonna do. Ia să vedem aici. Ia să vedem. Have continued to make clear that we are fighting hard to build an affordable economy that drives down the high cost of living for everyday Americans. Because the cost of living in America is too high. Housing costs are too high, grocery costs are too high, childcare costs are too high, utility costs are too high, and insurance costs are too high. America is too expensive.
Donald Trump and House Republicans aren't doing anything about the affordability crisis in the United States of America. We were told that grocery costs were going to go down on day one of the Trump presidency. Costs aren't going down in America, they're going up. And the Trump tariffs are going to make things more costly in the United States of America. House Republicans, Senate Republicans and Ok, ne zice că vine recesiunea dacă cumva Trump merge mai departe cu asta. Bun. Auzim ce zice Canada. Ia să vedem ce zice Canada de pe CNBC. Ia să vedem și mergem la analize imediat. Let's sit down and discuss this because it's just going to hurt American jobs. I can't stress it enough. And, you know, again, he believes he's supporting Americans. He said he was going to create jobs, create wealth, reduce inflation. It's worked the total opposite. Inflation. But do you think it's fair that you have tariffs on a whole number of products? That's right. And we'd be willing to take those off tomorrow if he took all the tariffs off. We are not the problem, Andrew. Do you know the problem is? China's the problem. And he's taking a blind eye to China as they continue to build their critical mineral mass. We have all the critical minerals that our great neighbors need. We have the energy that our great neighbors need. I just want to go back for a moment. If in fact you're prepared to take your tariffs off, why wouldn't you have that negotiation and that conversation now before any tariffs get put in place? Well, we've had this conversation for over the last month. We don't want tariffs. We have another $65 billion worth of tariffs to launch today. That's the last thing we want to do because it's just, again, it's going to hurt both countries. It's going to hurt American workers. That's the last thing I want. Andrew meant take the other ones off, not the ones you're launching today. The ones that you already got. You're saying you take all your tariffs off. I'm saying we will take them all. That's right. Then why is that not already? I guess my question is, why has all of that not already happened? And does President Trump know that you'd be prepared to do that? He knows, and Secretary Lutnick knows that we're willing to take these tariffs off. Deci Canada ar vrea să renunțe la aceste tarife. Deci dacă cumva Canada renunță, poate renunță Statele Unite, dar nu știm asta sigur. Bun. Ia să mai vedem aici încă opinie. De fapt, vedem ce a zis Donald Trump, că a postat un nou video aici pe internet despre tarife, că îi plac. President Trump pushing ahead with his America First agenda. Breaking news, Apple announced it's going to work with Foxconn to build a server factory in Texas by 2026. The company says it is now planning to invest $500 billion in the U.S. economy. The CEO of SoftBank pledging to invest $100 billion in the U.S. over the next 4 years. This is President Trump delivering on the promise he made to the American people on the campaign trail. The idea is come to America, build greatness in America, build for the American customers. Project Stargate. It's a joint venture between SoftBank, Oracle, and OpenAI, and they're going to create a data center that will eventually be expanded to other states. Shows people are listening to Mr. Trump's pitch to bring new industry to America. This is the latest pledge from a foreign business leader promising to spend big in the U.S. as a result of Trump's election victory. Founder of the property development company DeMac Properties is pledging the money. President Trump announcing $100 billion investment from Taiwan Semiconductor, bringing the company's total American investments to $165 billion. The most powerful AI chips in the world will be made right here in America. Things happen so quickly in the Trump world, right? It's 100 days. Right. It feels like it's 100 months. This is leadership. This is taking control of the problem for military, for everything, for industrial, for our economy. Even if it causes short-term pain, the reality is it is the right decision. NVIDIA says it will invest hundreds of billions of dollars over the next 4 years. Part of the manufacturing. Da, deci toate companiile ci că o să investească enorm de mult în Statele Unite și am și răspuns lui Donald Trump că a zis ieri pe Twitter, pe X, a zis că face cele mai bune companii și am zis că sunt companiile astea cu noi aici în cameră, deoarece momentan n-am văzut decât vorbe, știi, adică. Bun, hai să ne mai uităm un pic. Manufacturing renaissance under President Donald J. Trump. Furniture maker Prepack are shifting their operations from Canada
to North Carolina. Johnson & Johnson says it will invest more than $55 billion in the U.S. over the next 4 years. Hyundai announced a $20 billion investment. With your leadership, Mr. President, Hyundai Motor Group is proud to be a stronger partner in America's industrial future. This is the automobile industry, and now those plants largely have stopped and they're moving them to our country. Honda is building one of the biggest plants. The trade story is certainly picking up speed here and pushing more countries to make these bigger investments. It's another example of the Trump effect. GE Aerospace announcing a nearly $1 billion investment into American manufacturing. Eli Lilly announcing plans to expand its manufacturing here in the United States. $27 billion additional spend, bringing our total to more than $50 billion. The money's rolling in, and this is in the past 60 some odd days, Charles. These are deep-pocketed folks who want to have a relationship, and it's just smart moves. We are CMA CGM, one of the leaders in shipping and logistics around the world. Today, we are investing $20 billion. Foreign leaders from around the world, investors from Silicon Valley to Wall Street to Main Street have confidence again in our economy and our markets and in President Trump. The Trump effect this morning, a string of massive wins for American manufacturing. The numbers speak for themselves. Wisconsin-based Clarios is putting up $6 billion to expand its American operation. And what's driving these decisions? Well, President Trump's aggressive Made in America policies and his commitment to bringing industry back to American soil. This is exactly what Trump promised. America first is back. America first, baby. Deci el zice că prin toate lucrurile astea, tarife, aduce companiile înapoi în Statele Unite, cele americane, da, și cele externe care ar putea să vină să investească. Și am văzut în acest video multe companii care au zis investim 2, 5, 9, 7, 15 triliarde de dolari aici, dar nu le-am văzut încă să se întâmple. Au fost doar vorbe momentan din punctul meu de vedere. Vedem dacă or să vină sau nu acele investiții la un moment dat în timp. Da, asta cu asta merge el spre americani. Dom'le, că facem cea mai tare economie, uite că vin investitori în Statele Unite, dar de fapt pe de altă parte îți crește prețul. Americanii desigur știm că nu sunt atât de educați la nivel de economie, dar nu sunt atât de educați nici la nivel de geografie sau de istorie. Dacă îi întreb de istorie sau de geografie unde este România pe hartă, habar n-au. Dacă îi întrebi unde e, nu știu ce s-a întâmplat înainte de 1880 sau ce s-a întâmplat de fapt în al doilea război mondial, că am avut discuții cu americani, o să zic că America a câștigat războiul, da? Nu o să știe ce s-a întâmplat înainte cu naționalismul, cu nazismul, cu toate astea care au luat amploare, cu primul război mondial. Nu o să zic America a câștigat războiul, atât o să zică, că atât or să știe. Okay, și acum or să vadă probabil cum prețul or să urce la un moment dat pentru ei. Bun, hai să vedem aici. Știți care este strategia lui Donald Trump pentru tarife? Uite, asta e. Ia, fiți atenți aici, asta e. Bun, deci asta e strategia lui Trump. Cumva mă împuși pe mine, vă împuși și pe voi, dar mai mult vă împuși pe voi. Știi, adică bun. Bun, ce ar mai fi aici? President Trump tariffs will put millions of American jobs at risk and raise costs for families across the US. Be making the case all day. Ok, auzim ce a zis băiatul ăsta aici. Nu, e același, e acel oficial din Canada. Bun, cam atâta zice că e relevant momentan. Bun, ai boți aici? Probabil nu. De obicei nu, dar posibil să fie, adică nu, de unde să știu dacă sunt boți sau nu. Dar de obicei nu sunt boți. Nu sunt boți prezenți aici. Bun, hai să vedem ce se mai întâmplă, dacă mai e ceva de văzut. Nu prea. US Senate budget calls for 5 trillion increase in US debt ceiling. Ok, vor să mărească acel plafon al datoriei SUA cu 5 trilioane. Cu 5 trilioane, vedem dacă or să reușească. Bun. Americanii sunt mulțumiți de el și românii care stau în SUA. Erau, acum nu știu dacă mai sunt atât de mulțumiți, cu toate că încă n-au înțeles impactul pe care o să-l aibă tarifele lui Trump dacă le menține asupra vieții lor. Nu le-au înțeles.
Încă, probabil o să le înțeleagă în următoarele luni dacă Trump le menține. Vedem dacă Trump cumva poate să cumuleze, să echilibreze cu tăierile de taxe, că altfel știi cum e, de la iubire la ură e doar un singur pas, dar și de la ură la iubire. Momentan pare că suntem mai mult în zona de ură și ziceam eu aici pe Twitter, dacă ne uităm un pic, era știrea asta cu Musk renunță bla bla, era cu Amazon discuție să cumpere TikTok-ul, vedem dacă se soluționează ceva, astăzi vă țin la curent. Bun, am să asta așa, sincer eu am vorbit mai devreme, Canada spune că va arca toate tarifele, am zis asta mai devreme, China reacționează companiile chineze să investească în Statele Unite, aici Liberation Day-ul, bun, am zis asta, lucru haios e că în septembrie anul trecut, dacă Trump era împușcat și murea, piețele se duceau la zero. Acum, dacă s-ar întâmpla lucrul ăsta, piețele ar crește, cred, nu? Nu credeți că sunteți de aceeași opinie? Nu credeți că ar crește piețele acum dacă ar păți ceva? Eu zic că da. Vezi cum se schimbă treaba în doar câteva luni de zile. Dar aproximez că în 6 luni de acum încolo o să fie iarăși invers. Adică iarăși lumea o să-l iubească. De la iubire la ură, de la ură la iubire. De ce? Păi nu cresc piețele momentan, dar când or să crească din nou, iarăși o să-l iubească pe Donald Trump și prevăd asta. Prevăd mandatul lui roller coaster, mai ales primul an, dar la un moment dat ai partea asta de roller coaster negativ, o să-l ai și pe ăla de pozitiv la un moment dat. Am o probabilitate mare că în mandatul lui Trump vom avea un raliu puternic și un crash mare. Vedem când va veni crash-ul ăla mare, poate vine acum, poate vine la final de mandat, rămâne de văzut, dar și urcările respective. Avea volatilitate foarte, foarte mare mandatul lui, asta destul de clar. Dacă nu era clar până acum e destul de clar pentru toată lumea și clar nu o să ne plictisim. Clar, mandatul lui Trump nu ai cum să te plictisești, orice ai zice de el, e showman. E showman, e acolo în prima linie, de fiecare dată vrea să fie primul. America first, Trump first. Că altfel nu se poate. Bun. Eu știu dacă pleacă Elon, vine cine vine? Stai că n-am văzut tot comentariul. Imediat mă uit aici să văd. Bun. Vine Patch pe Path of Exile 2 acum pe 6 aprilie și vrea să joace liniștit. Vrea să joace jocuri, am înțeles. Bun. Tu uiți ce susținere are. Bun, n-ar crește, ar fi haios în America, te uiți ce susținere are. Ok, bun, nu știu ce să zic. Posibil să fie încurcat data exactă. A Wolf of No Streets, Trump, momentan. A zis că momentan Wall Street o să fie ok după tarifele lui. Vedem cât de ok o să fie. SUA va pierde rolul său în lume cu Trump. Rolul său în lume cu Trump, adică de pe primul loc. Păi asta de fapt se întâmplă. SUA pierde momentan hegemonia planetară și era în colaps, era în cădere, era în declin, nu? Și cumva Trump vrea să nu mai fie în declin și vrea cumva pe perioada asta cumva să drăguiască, să dreagă economia prin dezintoxicarea asta pe care o face în momentul de față. Și că va fi bine după. Vedem dacă va fi bine după. Bun. Mai este Neo indicator pentru altcoins? Da, după cum vezi n-a trecut de 20, momentan este la 4 și suntem cu altcoinurile în corecție în continuare și nu s-a întâmplat absolut nimic. Bun, hai să ne mai uităm la piețe. Nu știu ce se mai întâmplă aici. Deci la Bitcoin ne-am mai uitat, la dominanță ne-am mai uitat, să ne uităm un pic la UST.D, vedem ce ne arată acest UST.D, mai avem vreo 30 de minute până când se închide bursa americană. UST.D în așteptarea personală pe care am avut-o de la UST.D din regiunea asta de aici, încă o dată din 5.56, probabil aici, un 4.9 în aprilie, poate cine știe, aprilie-mai, până în 4.48, 4.2, aia ar fi o regiune foarte, foarte importantă. Altcoin season probabil nu pupăm până când nu pică sub 3.75, aici jos de tot. În regiunea asta, de jos, de tot, pentru UST.D. Deci, din nou, destul de bearish, a zice graficul ăsta la nivel macro, dacă e să ne uităm la el. Total 3 ar mai fi de analizat. Total 3. Ne ducem la 0. Ne place 0. Unora le place, altora nu vor să audă de 0, vor să audă doar de urcări. Depinde fiecare cum e poziționat, nu? Dacă ești în cash vreo 40-50%, ai vrea corecția aia mare. Dacă ești în piață 80-90%, poate n-ai mai vrea corecția aia mare în momentul de față. Depinde de poziționări. Bun, 784 și pentru total 3. O zonă importantă aici. O zonă relevantă. Pentru total 3, regiunea de 733 de miliarde trebuie neapărat să o ține și apoi să urce peste 786 aici ca să putem vedea lucruri bune din punct de vedere al coinurilor.
Ce ar mai fi aici, Dana? Solana, în continuare, sus, jos, nimic relevant. Asta putea să vezi de la Solana și cred că asta am putea vedea un 170, 175 și apoi corecție poate un pic mai jos la un moment dat în timp. Atomo aici l-ar putea urca un pic spre regiunile superioare. Suiu, decent, poate încă un retest în 3 n-ar fi exclus în perioada viitoare. Da, să vedem cum trecem de ziua de azi și pe urmă vedem. Vedem cum trecem de perioada asta de aici de volatilitate. Va fi un eveniment, cum a fost și la FOMC, probabil volatilitatea va fi destul de mare pe momentul ăla. Va zice Trump una bună, va zice una rea, din nou una bună, din nou una rea, sus, jos, sus, jos, vom vedea imediat. Aurul ba sus, ba jos, îl vedem și pe el aici, care pare că urcă spre acest eveniment. Mai avem 30 de minute, vedem ce anunță, o să vedem aici, o să ne uităm în timp real. Bun, cam atât aici. La bursă ziceam că mă uit la S&P, vedem ce se întâmplă cu S&P, vedem Nasdaq-ul prima dată, Nasdaq-ul arată binișor aici. A avut acum 2 ore corecție, pare că acum urcă un pic, pare că a corectat aici dacă ne uităm la 4 ore, pare că acum recuperează, e pe recuperare în primă fază. S&P-ul la fel, a avut corecția asta aici și acum pare că recuperează ușor spre zonele superioare. VIX-ul, dacă ne uităm la volatilitate, pare că volatilitatea înainte de venire e un pic în corecție, ceea ce îți arată că e un pic priced in aici ce se întâmplă, dar ce ai avut volatilitate mare aici pe 11 aprilie, ai mai avut și aici pe 11 martie, ai mai avut aici la 31 martie și acum pare că în aprilie corectezi un pic. DXY ce face? DXY e un pic în lateral, nimic relevant aici pentru DXY, în continuare destul de bearish și merge lutra momentan această teorie cu slăbiciunea dolarului, cu companiile americane care cumva ar fi mai performante în sfera asta de comerț extern, dacă acele tarife cumva renunță la ele celelalte state. Bun, altceva aici nu mai vedem relevant. Hai să analizăm închiderea de lună, deoarece am avut închiderea de lună în sfârșit pentru Bitcoin aici. Închiderea lună martie, o lună destul de negativă, dacă ne uităm aici. Ai urcat 95 și ai retestat 77, totuși ai închis un pic neutru bearish, dacă ne uităm, iar luna asta, cum era de așteptat, începe binișor aici în primă fază. Unde aș vrea închiderea asta? Aș vrea închiderea undeva în 89.003, ar fi destul de bună aici, 89.003, 93.000 ar fi excelentă. Posibil să tranzacționăm regiunile superioare în aprilie, dar nu știu dacă vom închide peste regiunea asta. Teoria mea că probabil vom tranzacționa undeva pe aici, prin range-urile astea și apoi vom închide probabil sub 92, poate chiar sub 88 luna aprilie după și pe urmă vedem maiul cum se poziționează. Totuși măcar să nu închidem sub 84, ar fi foarte, foarte bine pentru aprilie. Se pupă un pic aici stocasticul măcar la un nivel de urcare și RSI aici pare că ar vrea un pic de iubire, la fel și MACD-ul după vreo 3-4 luni în care a avut sellerii în control, pare că un pic ai vrea de relief aici în ceea ce privește Bitcoin. Deci da, cred că luna asta am putea tranzacționa poate regiunile astea superioare de aici în ceea ce privește Bitcoin și pe urmă vedem după. Acum, dacă Bitcoin închide aprilie peste 96, ai putea să te gândești la mai, la all-time high, da, rămâne de văzut ce se va întâmpla pe luna aprilie. O închidere peste un 96 ar fi excelent, dar nu știu dacă se va întâmpla. Am închis și trimestrialul aici. Trimestrialul închis încă ok la Bitcoin. Bearish era sub 71.000, adică aveai mult de tras aici pentru a face trimestrialul bearish. Binișor, a zice în continuare, atât timp când nu pică sub 71.000 pe 3 luni, bine. Acum ai vrea următoarea închidere pe trimestrial peste 94 măcar și atunci am putea vedea lucruri bune. N-arată rău la macro, în continuare aici Bitcoin. Uite cum arată la macro. Vi las aici ca să-l vedeți. Arată binișor. Proseberea de Bitcoin ETH și zice altă poveste, cel mai nasoală închidere din 2018 de primul trimestru aici, dacă ne uităm pe 3 luni. 2018 a mai fost aici, nu? Asta a fost, da. Trimestrul ăsta a fost, dacă ne uităm pe 3 luni, aici, apoi ai avut asta a fost cel mai nasol și acum l-am mai avut pe ăsta în 2025. În rest, n-ai fost atât de negativ mai niciodată, deoarece trimestrul 1 cam printre cele mai bune pentru ETH. N-a fost să fie. Acum, dacă te uiți la macro, în continuare trendul este intact aici pentru ETH și atâta timp cât ține zona asta, 900 și un pic. Sub regiunea asta, atunci ai probleme și la macro. Până atunci, decent, a zice, pentru ETH.
Dacă ne uităm pe monthly unde a închis din nou bearish. De asta zi toată lumea vrea să shorteze, deoarece weekly-ul a închis bearish. Dacă ne uităm aici, uite cum a închis weekly-ul și vă ziceam, băi, prea bearish aici, am mai văzut filmul ăsta, probabil vom vedea o urcare în primă fază. Din nou la zona de demand macro, dacă e să facem așa, să ne uităm aici, din nou la zona de demand macro, între 1500 și chiar range-ul ăsta de aici, de 1700-1800, regiunea asta, macro demand aici pentru ETH. Dacă ne uităm și la VPVR un pic pe ETH, tot ai ceva mai mare demand, adică cerere în regiunea asta de aici până în 1300 decât aveai poate regiunea asta de aici superioare acum. Desigur, cea mai mare cerere este undeva în $400, da? Nu înseamnă neapărat că vedem nivelurile astea sau 624 sau nivelul de 110 unde aici ai tranzacționat foarte, foarte mult istoric. Se poate vedea point of control-ul vine de-abia aici în $109 pentru ETH. Bun. La niveluri de negativitate, dacă vedem un război macro pe tarife în perioada viitoare, poți să vezi asta. Cum ai văzut în 2020 și, de fapt 2020 aici, 2018-2020 la 2 ani distanță. Putea să vezi ceva de genul ăsta pentru ETH. În caz că vine războiul la extins. În caz că nu vine, aici ar putea să fie zona de bottom în ceea ce privește ETH și apoi ai putea vedea ceva de genul ăsta pentru aprilie, regiunea de 2500-2600, corecție. Nu seamănă foarte mult cu Bitcoin la 15.000, nu? Dacă e să facem așa o paranteză la nivel de preț, Ethereum aproape 1500, Bitcoin 15.000, nivelurile astea de aici. Dacă am tranzacționat similar, ai putea să vezi 2500-2600 ca următorul punct, urcare peste nivelul ăsta și suport în 2500 ulterior, te-ar putea duce cu gândul că ar putea fi aici un bottom mai macro, adică ceva de genul ăsta și apoi bam și ulterior să-ți facă all-time high de aici ETH nivelurile astea. Dar asta depinde de macro. Foarte, foarte mult ce mutare va face, după ce probabil în aprilie mai ai putea vedea această reacție aici pentru ETH din nivelurile astea. În continuare am 1700-1500 poziționate, dacă vin bine, dacă nu, am oricum suficient ETH. Bun. Zici că ai ADHD. Trust is built, ai grijă la exprimare că părăsești canalul. Aici cred că poți să te exprimi mai bine, zic. De ce nu? De ce n-ai vrut să te exprimi mai bine? Nu am ADHD. Stai tu liniștit că nu am ADHD. Se numește pasiune, ceva ce ți-aș recomanda și ție. Dacă ai putea să faci, ar fi excelento. Ar fi excelent dacă ai putea. Bun. Koifu Dacic, am uitat de el. Da, ce s-a mai întâmplat cu Koifu Dacic? S-a dus Koifu Dacic. Bun. De când ne-au furat ăștia Koifu Dacic, a crescut aurul la greu. Nu bate la ochi? Da, nu știu dacă Koifu Dacic era suficient ca să avem noi creșterea asta pe aur. Ce a fost din perspectiva faptului că este un refugiu aurul pe momentele astea. De asta. Crezi că în viitor apropiat va fi safe spațiu cripto dacă Quantum ajunge în mâinile cui nu trebuie? Da. Pentru că va fi acel quantum proof. Vor fi mecanisme în care să te poți cumva feri de acest quantum. Adică nu e quantumul ăsta, mamă, nu se poate rezolva. Dar am mai zis, nu trebuie să-ți faci griji în legătură cu cripto dacă quantum chiar vine puternic din spate și chiar se rezolvă problema cu quantum și poți să spargi baza de date a orice. De exemplu, dacă poți spargi baza de date de Bitcoin, it's over, planetar, adică banii nu o să mai existe deloc, deoarece o să fie toți furați în secunda 2 de hackeri și s-a dus, papa, la revedere. Bun. Bun. Tom Lee spune că BTC ajunge mâine la 250.000. Tom Lee este bullish de când îl știu eu. N-a fost bearish în viața lui. Sau poate a fost o singură dată, dacă țin eu bine minte, bearish. În 2022 la început și a avut dreptate. Singurul lui caz. De când îl știu eu pe Tom Lee, din 2017, de când am auzit de Tom Lee, e bullish constant. Îți dă numai targeturi de alea de hopium. Nu e bine neapărat. Că da, ce faci cu targeturile de hopium acum? Că zici, se duce, face, drege. Da, gen în timp scurt. Poate să dureze un an, 2, poate să ajungă 200-250.000 BTC-ul. Dar un an, 2, adică nu imediat.
Bun, 20 de minute până când vedem aici pe Donald Trump. Sperăm să vină cu fața lui de portocală să ne spună că totul este portocaliu, adică totul este Bitcoin. Asta vrem. Mâine plecăm în jos sau poate în sus. Știm foarte bine că lunea este bullish, nu știu, market makerii le place, se trezesc bine lunea, pompează. Joia corectează. Nu cred că va fi diferit nici data asta. Dacă va fi, înseamnă că ceva se întâmplă diferit și ar fi extraordinar. Dar joi, vineri, probabil să vă găsești corecții, mai ales în zona de tarife auto și în zona de șomaj, în care probabil din nou vom vedea volatilitate. O să avem live și vineri, să vedem ce se întâmplă la șomaj, undeva la ora 3 și un pic, ora României o să fie live, ca să știți. Să intrați în momentul ăla, doar ce vom vedea șomajul. Desigur o să pregătesc ca de fiecare dată probabilități pentru perioada aia, vor fi postate desigur în Patreon cu câteva ore înainte și apoi le vom discuta și pe live imediat după. Imediat în timpul în care vom afla zonele de șomaj. Bun, vezi mai repede 2200 sau 1600 pe ETH. Hai să ne uităm ce cred că se va întâmpla aici pe ETH. E posibil în primă fază să vezi ceva de genul ăsta la ETH, adică urcare în regiunile astea de aici, în primă fază, corecție, poate un pic sub 1700 regiunea asta de aici, nu știu dacă va atinge 1600 sau 1500, posibil să ating 1700 regiunea asta de aici și apoi văd asta. Văd urcări în regiunile astea superioare, gen 2500, 2700. Asta văd momentan de la ETH, cum poate o ultimă încercare sub nivelul ăsta de aici după o urcare. Astăzi, poate mâine în prima parte, dar pe urmă posibil să vedem ceva corecție aici și asta. În care, desigur, piața se va panica foarte, foarte puternic aici și atunci multe short-uri se vor adăuga și asta. Asta e probabilitatea pe care o văd cea mai bună momentan, cea mai posibilă în materie de ETH aici. Bun. Altceva. Aprilie ar trebui să fie bullish pentru că lumea ia taxele înapoi și intră lichiditate. Și asta și faptul că am avut Q1 foarte, foarte bearish și faptul că avem sentimentul foarte, foarte negativ, mulți factori cumulați ar putea duce la un raliu în aprilie. Și ar face cel mai mult sens din multe perspective, nu doar că piața trebuie să urce, ci din faptul că oamenii își vor pune întrebarea: își revine piața sau nu? Și asta e suficient pentru ca prețurile, să zicem așa, să ajungă în zonele superioare. Faptul că sunt mulți shorts și lichiditatea de lichidări e în zona superioară, asta trebuie să fie suficient pentru împingerea acelui raliu. Ce înseamnă că oamenii își vor pune întrebarea? Își vor pune întrebarea că este acest raliu unul de vândut sau este un raliu în care trebuie să adăugăm și vom merge mai sus? Aia va fi întrebarea. Deci dacă vine raliu în aprilie-mai, asta va fi întrebarea după buzele tuturor. Unii vor adăuga, unii vor vinde. Vedem, analizăm dacă el vine. Dacă vine raliul respectiv, îl vom analiza și vom încerca să vedem dacă raliul ăla e de scurtă durată sau e ceva în care putem avea încredere, poate pe termen mai lung de timp. Ce mai probabil să facă o nouă arhitectură pe BTC, să fie Quantum Proof și Quantum BTC Mining, atunci să vezi rețea. Păi da, o să se facă cel mai probabil un upgrade. Cel mai probabil să facă un upgrade din perspectiva asta pentru BTC. Dacă nu se face nasol. La BTC problema e că nu știu dacă o să poți să faci upgrade la portofeliile vechi, care, nu știu, de exemplu portofeliul Satoshi. Poți să-i faci Quantum Proof? Nu știu dacă poți și atunci Quantum ar putea să-l spargă pe ăla, știi ce zic? Portofelul Satoshi care deține 1.000.000 de Bitcoin. Ar putea fi, să zicem, ceva un pic mai negativ. Nu că sparge blockchain-ul Bitcoin de tot, știi? Numai cele care n-ar putea să facă upgrade-ul respectiv ar putea intra într-o problemă. BTC mai repede 93 sau 79? Am mai răspuns. Cred că am fost destul de clar, nu chat. Ce cred că se întâmplă? Adică chat, dacă chatul știe, ce cred că se va întâmpla ulterior? Credeți că vom atinge în prima fază ce am zis că se va întâmpla per probabilități? Vom vedea 93.000 sau că vom vedea 73.000? Ce am zis ulterior că se va întâmpla? Cred că am fost destul de clar, cred. Și faptul că domnul Sima e bearish.
Na, poți să ai dreptate o perioadă, poți să nu mai ai dreptate după. Interesant e cum te poziționezi și dacă pui ceva pe chestia respectivă. Asta e important. A zis pe Twitter că aprilie este bearish. Nu e istoric bearish. Oricum, domnul Sima stă bine pe istoric, adică din discuțiile pe care le-am avut noi și în privat, dar și de obicei stă bine pe aceste date macro istorice. Acum, nu știu, a zis de aprilie că nu e bullish, dar istoric e bullish. Și bursa americană cu 1,5, dar și cripto. Probabil se referă la martie sau s-a gândit la altceva. Dar de obicei stă bine pe analizele pe istorice la nivel de preț. Bun. Mai departe, nu mai ai cum să faci quantum proof, matematic vorbind, la un algoritm de criptare. Da, în blocurile minate deja ce faci cu ele, ce faci cu ledgerul descentralizat. Poți să faci, dar am zis, portofoliile alea lui Satoshi, de exemplu, o să fie greu de updatat. 53 zice cineva aici. Nu, am zis clar 93.000 în primă fază. Am zis destul de clar 93.000. Poate chiar mai sus, vedem. Ai spus joi, vineri, dump. Da, și am fost destul de clar. Am zis că e posibil să vedem joi, vineri, dump cu ETH care ar putea arăta așa, dar ulterior în sus. Adică ar putea... Vedem mâine dacă este acel dump sau nu, dar direcția o văd în sus, adică chiar că vine dump-ul ăla sub minimul ăsta, de exemplu, și BTC-ul de aici, de exemplu, îți face ceva de genul ăsta, pompează pe știrile astea, pompează aici, vine aici și face asta, nu 78.000, un pic mai jos, 81, 80, ulterior tot cred că testează regiunea asta. Ca să fie destul de clar pentru toată lumea. Da, joi, vineri văd o corecție, asta nu înseamnă că corecția aia nu se va traduce ulterior în 93-96. Am văzut destul de clar, nu zic niciodată dacă scade crește. Da? Câteodată chat-ul interpretează asta, e destul de clar și întotdeauna am direcții. Google in talks to rent Nvidia AI servers. Ok. Cum am fost destul de clar și duminică, că vom merge în sus săptămâna asta, mai ales la început. BTC de la 66%. 62, nu știu dacă va face 66, dar 63 din nou ar putea. Uite aici, 63. Mai avem 10 minute, o să mergem să vedem unde vine acea decizie. Cât stai live? Până la 10:30, de fapt 11:30 ora României, 10:30 ora Olandei. Domnul Sima, fără supărare, nu are nicio treabă cu cripto, el este pe stocks din liga veche. Este slab rău pe cripto. N-aș zice că este slab rău pe cripto. Înțelege destul de bine, totuși, mult mai bine. Mai ales din discuțiile pe care le-am avut, mai ales din analizele lui proprii pe care le-a făcut, înțelege foarte, foarte bine ceea ce se întâmplă cu Bitcoin și cu cripto overall. Înțelege destul de bine din discuțiile pe care le-am avut cu el. Clar că el stă mai bine pe partea bursieră, acolo având o experiență de mulți ani de zile și de câștig și de pierdere, nu? În piața bursieră, clar că înțelege mult mai bine și cum evoluează ea de obicei și impactul poate pe care le au economic situațiile respective pe care le traversăm. Bun. Ne rupem dominanța BTC tot din cauza fricii. Da, când e frică să bagă în Bitcoin, știi cum e. Trece și frica asta. Trece și ea. În urma atacului Bybit pe ETH, Ledger a introdus o protecție extra, se numește Maximal Extractable Value și se activează din aplicația Ledger. Interesant. 10 minute până apare Trump, nu știm dacă va fi 10 minute sau va fi 40 de minute, nu știm cât vine. Bun. Mai departe. BTC 57k, zic că vindeți tot, zice Andrei. 57 ar putea veni doar în momentul în care vom vedea Black Swan și vom intra într-un război extins din punct de vedere al tarifelor. Bun. BTC 57k. Bun, mai lăsați comentarii pe chat, ne uităm acum, că pe urmă mergem să ne uităm pe Trump. Domnul Sima înțelege bine opțiunile call și put, da, mai ales și când să faci hedging. Da, clar, multe poziții ale lui sunt hedged, deci na. Și știe să se acopere de fiecare dată. Da, dar din nou,
în final faci profit sau nu. Portofoliile mele le puteți găsi întotdeauna ce cumpăr ce vând în Patreon, dar și aici de fiecare dată îmi zici ce cumpăr ce vând de fiecare dată și ce tranzacționez. Am portofoliu extraordinar, dar stau cu ceva cash pregătit pentru ETH mai jos. Știu că și el anunță când intră în poziții, deci problema de asta respect. Respect oamenii care își pun de obicei bani unde este gura. Nu și-a pus banii cu e-gold, ceea ce momentan pare că i-ar fi fost în favoarea lui, dar i-ar fi fost bine să-și pună banii, știi? Unde era gura. Domnul Sima atunci pe e-gold. Bun. Face aurul pump, dar de ce nu pun tot 0% tarife? Păi probabil acolo se va ajunge. Asta era și teoria mea, că ulterior toți vor ridica tarifele, inclusiv SUA. Vedem acum nu pentru toți, pentru China clar nu le va ridica, dar pentru unii da. ETH 7K până la sfârșit de an, dacă atinge 4000 ar fi o reușită, având în vedere situația faptului că a picat sub 2000. Anul ăsta, pe termen lung va atinge mai sus, dar anul ăsta. Bun. Dan Toma face analiză, ok, nu știu, nu mă uit. Am auzit, cred că am văzut un video sau două de la el, dar nu urmăresc ca să pot să am o opinie. De obicei n-am opinii. Ok, pe mine mă interesează mai mult de mine. De asta zic, nu mă întrebați de alte persoane că n-am timp să le pur și simplu, n-am timp să luăm să știu ce fac. Cu domnul Sima știu că am mai vorbit, am mai discutat, am mai una alta, dar cu restul nu știu. Și niciodată nu vorbesc cu oameni de rău, adică de ce? Mie îmi place să-mi văd ale mele. Bun. Până unde ar mai putea, sau de bine, depinde foarte mult, adică de bine dacă interacționez cu persoanele respective, da, adică și știu cine sunt. Până unde ar mai putea corecta TIA dacă piața face dump când vorbește Donald? Până unde ar mai putea corecta TIA? Păi înapoi sub zona de 2,5 spre 2,5, nu sub 3 în mare parte. Bun, mai departe. 9 din 10 oameni așteaptă noi low-uri pe ETH și le ger 5.000 în Q2. De ce vine așa târziu Trump? Nu știu. Îi place să închidă bursa americană ca să nu o deranjeze prea tare. Bun, hai să ne uităm. Hai să ne uităm aici. Tesla în continuare urcă. Vreau să văd bursa ce face înainte. S&P 5673. Bursa destul de bine dacă ne uităm pe ultima oră. Pare că încearcă. După cum vedem aici, ar putea încerca un pump în aceste tarife. Ce zici de o pereche cross gen long sui sol? Bun. S&P începe zilnic pe scădere, apoi se manipulează la închidere să fie pe verde. Nu crezi că e invers? Nu cred că se manipulează la început și apoi se manipulează, să zicem, și la final, pe urcare și pe scădere? Ambele direcții. Dar zici că manipularea în prima fază e pe scădere. Bun, hai să vedem. Bloomberg Live. Hai să intrăm pe Bloomberg să vedem dacă e ceva aici. Ce zice ceva Trump. Bloomberg Radio. Pătam pare că nu. And as Tim mentioned before the break, we are looking at a live shot of the Rose Garden getting ready to hear from the president. I see a hard hat. You see a green. I see a green hard hat. There's like some really. Well, Îl așteptăm pe portocaliu. What's with the neon colors there? I mean, I would understand if this were like an infrastructure week announcement. I know. But this is the Make America Wealthy Again announcement. That's what the president and his team are calling this event. There's a little neon orange there too as well. Yeah. We're going to take you live though to the Rose Garden when President Trump's is there speaking, laying out what it is in terms of tariffs. We've been counting down, I feel like, to this day for the last couple of weeks, what the specifics will be in terms of tariffs on countries, on what types of goods, are there exemptions, are they reciprocal tariffs? He's talked about, kind of grading each country. We've seen some reporting out on that. So waiting to see, but we're going to take you there as soon as it begins. In the meantime, got to get to this story that's among the most read on the Bloomberg buyer-owned Jess Menton. I was talking about this, not the short covering part. I'm not that smart. That's why we rely on Jess Menton. I was talking about the idea that every day this week we've seen stocks fall in the morning only to recover later in the session and close in the green. Which is some would say a better trade than starting high and finishing low. Well, Jess Menton argues that the movements of the stock market aren't always clear. There is a culprit lurking beneath these moves
And it's short covering. Dun, dun, dun. Goldman Sachs' basket of the most shorted stocks is up 3.2% on Wednesday, beating the S&P 500's half a percentage point gain. The implication is some investors are covering their short bets ahead of President Trump's tariff announcement, 4 p.m. in Washington. Yeah, Dennis Dick is head of markets. Ok, îl așteptăm pe Trump să vedem ce zice. Uite acolo, se strânge lumea. Putem să vedem și o să punem și graficul imediat să vedem reacția. And that will ignite short squeezes. We have to be cautious and can't chase this market. You know, if they're doing some covering, that would be the expectations that they think stocks are going to rally. Well, the move has been particularly striking today after declining the tariffs. After declining more than. Wait, hold on. Say that again. Well, if you're covering your shorts, that's because you expect the stock to go up. So what you do is you short a stock with the expectation it's going to drop, and then you buy it. You know, you kind of borrow shares and then you buy it at a cheaper price. So essentially what these investors are saying, or these traders are saying, is that there's too much. They think it's going to rally. They think the tariff news, that there'll be a rally off of it. Oh, okay. We'll see. Right? I mean, and we'll see. Remember, originally these comments from the president were supposed to be at 3 p.m. today. The White House yesterday moved them to 4 p.m., which of course is after the market closes. As I was saying, Carol, the move has been particularly striking today after declining more than 1% at the open. The S&P 500 reversed the loss to trade up 1% by early afternoon. Since the aftermath of the stock market's bear market plunge in October of 2022, there was just one other day when the gauge posted a turnaround of a similar magnitude, according to data compiled by Bloomberg. Jess is so good on this stuff. She notes that bearishness has grown this year with U.S. equities down in 5 of the last 6 weeks. We've talked about that downward trend line. A lot of it has to do with worries over what's to come from the administration in terms of tariffs. Large speculators, Jess writes, have boosted their net short S&P 500 positions to the highest since late January, just weeks before the index peaked. But when investors cover their short bets because the market is We are rising, going up, baby. Asta era și ce credeam că o se întâmplă. Sus prima dată, jos we are după. expecting the president to make comments in 3 minutes. As we know, though, Carol, he's often running behind schedule. So we will bring you those comments when he does get to the Rose Garden. One other thing from Jess, she says bets against the world's largest exchange-traded fund ETF, the SPDR S&P 500 ETF Trust, ticker SPY, SPY, have climbed over the last 3 sessions, suggesting investors do not expect the recent rebound to hold. It makes sense, she writes, considering they still have fresh memories of last month's equity rout, where the S&P 500 briefly sank over 10%. All right, everybody, we are just about 2.5 minutes away from the closing bell on this Wednesday. Also, just about 2.5 minutes away with expectations to hear from President Trump from the White House, the Rose Garden specifically, on his latest round of tariffs. In the meantime, we are seeing the S&P 500 up about 0.75 percentage point and the NASDAQ 100 a gain of nearly 0.9%. Do not go anywhere. Tim and I are going to cover it all right here on Bloomberg Business Week Daily. Ok, așteptăm închiderea de bursă aici și vedem ce se întâmplă după. Ne uităm și la Bitcoin imediat. În aproximativ 2 minute se închide bursa. O să ieșim de aici un pic și o să ne uităm ce se întâmplă cu bursa. Un pic pe urcare aici S&P-ul, putem să observăm undeva la 0,76% la nivel de închidere. DXY un pic pe corecție, probabil Trump va întârzia, la fel cum întârzi eu pe live-uri de obicei, nu cred că va intra la 23.00, vă zic de pe acum. La zona de Liberation Day. Metale, ce face aurul înainte? Dacă ne uităm la aur, aurul un pic urcă, dacă ne uităm pe 5 minute, urcă puțin, ușor aici, incertitudine destul de mare, iar la nivel de cripto, putem să vedem aici urcare destul de mare pe ultimele 5 minute. Putem să vedem aici din 86.300 până în regiunea de 86.947. Imediat o să mergem mai să vedem. That is a gain right now of 0.4%. West Texas Intermediate crude oil și up revenim. 0.9%, 71.87 a barrel, and Bitcoin up 1.9%, 86,873 on Bitcoin. Noah Hammond is founder and CEO of Advisor Shares, and moments ago, right here on Bloomberg Business Week Daily, he had this advice for investors. I might start to look a little bit more at international markets, not as much about tariffs, but they've been strong this year. That's been one of the bright spots. Is EAFE's up, I think, almost 6 or 7%. So is ACWI ex-US.
So if you're a long-term investor, I think I'd just probably not worry about it too much. Expect volatility. If you're a trader, you might be, thriving on increased volatility. Noah Hammond, founder and CEO of Advisor Shares. And there you have it, the sound of the closing bell at the S-a închis Casino. Folks from Earn listed on the NYSE. Folks from Earn ringing that closing bell right now at the big board. The Dow, the S&P, and NASDAQ all advancing today. Among today's stock standouts, Tesla shares surging by 5.3%. Tesla investors shrugged off the company's worst vehicle sales since 2022 and bid up its shares on hopes that Elon Musk will be stepping back from his work for the Trump administration. Again, an official announcement on tariffs expected minutes from now. Right here, we'll have it for you live on Bloomberg. For on-demand news 24 hours a day, subscribe to Bloomberg News Now, wherever you get your podcasts. I'm Charlie Pellet. That is a Bloomberg Business Flash. This is Bloomberg Business Week. Ok, așteptăm să vedem ce se întâmplă cu tarifele. Din minut în minut o să vină Donald Trump să ne spună aceste tarife, ce se întâmplă cu ele. Dacă le pune, dacă nu le pune, și desigur o să vedem reacția pieței în timp real. Putem să vedem Bitcoin aici corectează, corectează 86.704 pe acest eveniment. Așteptăm să vedem aici când vine Trump și ce opinie are, dacă are ceva. Bun, ne întoarcem la analiză aici. Cei de la Bloomberg. We are live here at Bloomberg headquarters. It is tariff day, Tim. Yeah, it is. The stock market, though, bounced back from an open where the S&P 500 fell as much as 1% today to close. Higher by 0.7%. The NASDAQ composite higher by 0.9%. A redhead, though, crossing the Bloomberg terminal in terms of a stock to watch that has been on our radar all week. Newsmax plunged 77% today at a race more than $23 billion in value. Right, exactly. What a first 3 days of trading, right? But keep in mind that the first 2 days it was up about 2,200%, but nonetheless, quite a haircut in that one. Having said that, Charlie, breaking down the trade here, and we finished definitely off our lows of the session, started much lower on the day, and again, a gain of about 0.75 of a percentage point for the NASDAQ 100, up almost 2/3% for the S&P 500. We are monitoring the Rose Garden at the White House. President Trump expected to come out shortly. We are going down, baby. His latest when it comes to tariffs against all of our trading partners. Having said that, we want to talk a little bit about the markets. Gina Martin Adams is Bloomberg Intelligence Chief Equity Strategist. She joins us here in the Bloomberg Interactive Brokers studio. Gina, as we do await the president, we have been waiting for quite a few days to speak to you. You've been on the road. So v-am zis că întârzie Trump? Întârzie. Prevăd spre și jumate, așa. Including kind of wild swings in the markets this week. Jess Madden now with a story that talks about potential short covering as to explain why we've seen stocks open lower and then turn around later in the session. What are you watching? Yeah, I'm trying my best, Tim, to keep my eye on the fundamental picture and how the fundamental picture is laying out over the course of 2025. Because Has it I think changed? that will be a guide. It has a little bit. We've seen some give back in valuations at the very least, but not enough to get comfortable that stocks are a screaming buy by any stretch of the imagination. We have this really interesting divergence occurring in large and small caps. Small caps look to be on the verge of pricing a recession emerging in the U.S. in our fair value model, where large caps are nowhere near that. Sort of still trading. Is that worrisome when you see that diversion? A little bit. It's a little bit worrisome. It does suggest that small caps are seeing a lot more weakness potentially emerging, and or investors are just fleeing all high beta, high risk, and still hanging on to their core equity exposure, which also is a little bit worrisome. There's a lot of conflicting signals, though, right now. We've definitely seen some defensive rotation, also some inflation rotation, with energy really sticking out over the course of the last month. And then in terms of analyst estimates, we're just seeing vast downward revision momentum, really consistent across the board downward revisions occurring. Do you like when that happens only because it feels like there's always a lag, or when everybody's so upbeat, that almost makes me more nervous? Yeah, it's or how do you read somewhat worrisome because the market has not caught down with the analysts, right? And then we started this year in this awkward position where the market, in our models anyway, was pricing for post market pentru bursă, pentru SPY, e asta albastru. Urmăriți ce se întâmplă pe albastru. Post. And that sets us in a pretty awkward position in the near term.
unless we can get some resolution. And I'm totally open to the idea that maybe today's the day where we finally get some news that stops the constant uncertainty, but I don't know. Although we're down more from all-time highs, if we look at this year, Gina, we're only down 3.6% on the S&P 500. I feel like only is an important word there. It is. Doar minus 3% pe S&P. Doar minus 3% pe S&P anul ăsta. Aspect of this year is that the U.S. is dramatically underperforming the rest of the world. Yeah. That's what's creating a lot of the turmoil in investors' sort of decision-making and portfolio allocations is all of a sudden, all of the opportunities for upside are outside of the United States, and that's an anomaly. You know what's so funny, though? We talk to folks who are investing for others, big, well-known firms, and it's like, yeah, we should have a little bit of allocation. Or I'm thinking, like, it's just interesting. Nobody's screaming, buy outside the United States. And is that a mistake? Or, like... It's a home team bias. Yeah. I think when you're talking to investors in Europe, for example, the flows from Europe into the United States have slowed tremendously so far this year. And Europe... Haide, Mr. President. We want to win and win big. Let's go. So there's a bit of... is recognizing that opportunities are emerging there. To a lesser degree, Asia for Asia is recognizing that opportunities are emerging there as well. But the U.S. investor is still conditioned on this idea that their best way to access the globe is through the U.S. multinational stocks, which is a tremendous conundrum in an environment where we're deglobalizing. Right. And I think we have yet to kind of acknowledge the potential impacts. Mă pe portocaliu. I keep looking up at the screen, Gina, and we are seeing the president Let's make go. his way from Let's the White win. House to the Rose Garden. We understand too that Hail to the Chief is playing, and there are a lot of members of his administration there at the event right now, including J.D. Vance, the Vice President and Commerce Secretary Howard Lutnick. As we do await the president to make his way there, is it a mistake for investors to think that the S&P 500 doesn't provide international exposure? It does provide international exposure, and that's the risk right now. Okay. Right? It not only provides international exposure, but it's very dependent as an index on imports from international economies, which means it's very, very exposed to tariffs. More so than most other global indices. All right, and that is certainly what we want to see what the president has to say. Gina, thank you so much. Let's go to the Rose Garden and President Trump. Hai să vedem. Fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time. April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again. We're going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike. American steelworkers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen, we have a lot of them here with us today. They really suffered gravely. They watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream. We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4 years ago, and you are now, but you don't too often, and for many years and decades even, you didn't hear too much about. Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore. It's not going to happen. In a few moments, I will sign a historic executive order instituting reciprocal tariffs on countries throughout the world. Reciprocal, that means they do it to us and we do it to them. Very simple. Can't get any simpler than that. This is one of the most important days, in my opinion, in American history. It's our declaration of economic independence. For years, hardworking American citizens were forced to sit on the sidelines as other nations got rich and powerful, much of it at our expense. But now it's our turn to prosper, and in so doing use trillions and A zis că semnează ordine executiv pentru tarife. Deci merge înainte. National debt, and it'll all happen very quickly. With today's action, we are finally going to be able to make America great again, greater than ever before.
Jobs and factories will come roaring back into our country, and you see it happening already. We will supercharge our domestic industrial base. We will pry open foreign markets and break down foreign trade barriers. And ultimately, more production at home will mean stronger competition and lower prices for consumers. This will be indeed the golden age of America. It's coming back. We're going to come back very strongly. We're pleased to be joined on this momentous occasion by Vice President J.D. Vance. J.D., thank you. Vine DJ-ul. Hai cu DJ-ul. Thank you very much. Where are you, J.D.? No, that wasn't too hard to find. I was looking, you know, he likes to take a low-key attitude, so usually we sit right in front. He's gaining a lot of confidence, Mike, isn't he? And nearly my entire cabinet is here, as well as Speaker Mike Johnson, who's done an amazing job. And with the great success we had last night in Florida, we have a majority of 7. And 7's like a lot when we had it at 1, right? You've done a fantastic job. And many of the members of the House and Senate are with us. Senators, Congressmen, thank you all for being with us. We appreciate it. For decades, the United States slashed our trade barriers on other countries, while those nations placed massive tariffs on our products and created outrageous non-monetary barriers to decimate our industries. And in many cases, the non-monetary barriers were worse than the monetary ones. They manipulated their currencies, subsidized their exports, stole our intellectual property, imposed exorbitant VAT taxes to disadvantage our products, adopted unfair rules and technical standards, and created filthy pollution havens. They were absolutely filthy, but they always came to us and they said, we're violating, we should pay for it. It's all detailed in a very big report by the U.S. Trade Representative on foreign trade barriers, and I'll just hold it up for you. It's available, and you don't have to pay too much. As I understand it, you'll pay nothing. It's a lot of work for something, actually, because it's a special book. It's very, frankly, it's very Vor fi meme-uri cu cartea asta, sigur. People have been doing to us for 30 years. This all happened with no response from the United States of America, none whatsoever. But those days are over. Let me offer just a few examples of the vicious attacks our workers have faced for so many years. The United States charges other countries only a 2.4 tariff on motorcycles. Meanwhile, Thailand and others are charging much higher prices, like 60%. India charges 70%. Vietnam charges 75%, and others are even higher than that. Likewise, Bitcoin recuperează. the United States has for decades charged a 2.5 tariff. Think of that, 2.5%. on foreign-made automobiles. The European Union charges us more than 10% tariffs, and they have 20% VATs, much higher. India charges 70%, and perhaps worst of all are the non-monetary restrictions imposed by South Korea, Japan, and very many other nations. As a result of these colossal trade barriers, 81% of the cars in South Korea are made in South Korea. 94% of the cars in Japan are made in Japan. Ce-ați mă, că doar 10% tarife? Am auzit bine? Foreign-made automobiles nu 25? into the United States, and General Motors sells almost none. Ford sells very little. None of our companies are allowed to go into other countries. And I say that, friend and foe. And in many cases, the friend is worse than the foe in terms of trade. But such horrendous imbalances have devastated our industrial base and put our national security at risk. I don't blame these other countries at all for this calamity. I blame former presidents and past leaders who weren't doing their job. They let it happen, and they let it happen to an extent that nobody can even believe. That's why, effective at midnight, we will impose a 25% tariff on all foreign-made automobiles. Ok, pe auto menține 25. Thank you.
Brian, I'd like to have you come up here for a second, okay? Și 10% pe celelalte. Mai bine decât așteptat 10%, poate. He understands this business a lot better than the economists, a lot better than anybody. Brian, say a few words, please, would you? Thank you, Mr. Thank you. President. It's a great honor to have you. Thanks. Thank you, Mr. President. I grew up just north of Detroit, Michigan, in Macomb County, known as the home of the Reagan Democrats. My first vote for president was for Ronald Reagan. I thought that was going to be the best president I ever saw in my lifetime. Cine e Hulk Hogan ăsta, mă? L-a adus pe Hulk Hogan, mă, pe scenă. I have watched my entire life, I have watched plant after plant after plant in Detroit and in the Metro Detroit area close. There are now plants sitting idle. There are now plants that are underutilized, and Donald Trump's policies are going to bring product back into those underutilized plants. There's going to be new investment. There's going to be new plants built. And the UAW members, and I brought 20 of them with me, they're sitting right over here. We support Donald Trump's policies on tariffs 100%. So, Mr. President, we can't thank you enough. Redneck adus de la wrestling pe ăsta, mă. We're going to begin to see the benefits. I can't wait to see what's happening 3 or 4 years down the road. Thank you, I can understand, Mr. President. Oh, yeah, Mr. President, please make us win, Mr. President. Right from the beginning. He got it before almost anybody else. This group over there, they got it too. And you know, we won the state of Michigan. We won almost all of them, but we won Michigan by a lot. And I want to just thank you all. The auto workers were fantastic. The Teamsters were fantastic. Everyone was pretty good, I will tell you. Thank you very much. I appreciate it. You're going to be very happy very soon. And you probably see what's happening with all of the, not only car companies, but car companies in particular. You see it with all of the ones they're moving, they're announcing day in, day out. You're seeing it. Nobody's ever seen anything like that. With today's actions, we're also standing up for our great farmers and ranchers who are brutalized by nations all over the world. Brutalized. Canada, by the way, imposes a 250 to 300% tariff on many of our dairy products. They do the first can of milk. They do the first little carton of milk at a very low price, but after that it gets bad, and then it gets up to 275, 300%. So when they're figuring what's Canada charging, they say, oh, about 2%, 3%. But take a look at what happens down the road. When you look a little bit, it's not a pretty picture, and we don't like it, and it's not fair. It's not fair to our farmers. It's not fair to our country. And with countries like Canada, you know, we subsidize a lot of countries and keep them going and keep them in business. In the case of Mexico, it's $300 billion a year. In the case of Canada, it's close to $200 billion a year. And I say, why are we doing this? Why are we doing this? I mean, at what point do we say you got to work for yourselves, and you got to? This is why we have the big deficits. This is why we have that amount of debt that's been placed on our heads over the last number of years, and we're really not taking it anymore. Through non-tariff barriers, the European Union bans imports of most American poultry. You understand? They say, we want to send you our cars, we want to send you everything, but we're not going to take anything that you have. Australia bans, and they're wonderful people and wonderful everything, but they ban American beef, yet we imported $3 billion of Australian beef from them just last year alone. They won't take any of our beef. They don't want it because they don't want it to affect their farmers. And you know what? I don't blame them, but we're doing the same thing right now, starting about midnight tonight, I would say. And China charges American rice farmers an overquota, it's called, a tariff rate of 65%. South Korea charges 50%. Actually, they charge different, from 50% to 513%. And Japan, our friend, charges us 700%. But that's because they don't want us selling rice and other things. Who can blame them, Madam Secretary? Agriculture, great job you did on eggs, by the way. The egg prices came down 50%.
You got them down 50%. Once we got involved, they were going through the sky. The egg prices, they were going through the sky, and you did a fantastic job. Now we have lots of eggs, and they're much cheaper, down about 59% now. Americanii ouă, mă. Mănânc ouă ieftine când mă duc în SUA. Mersi mulțumesc, domnule președinte. Other countries are charging 200%, 300%, and 400% for. If imposing tariffs and protective barriers made nations poor, then every country on earth would be racing to eliminate these policies, and China would be the first on line. They run a very strong country, but they're not first in line, and the American people are paying a very big price. From 1789 to 1913, we were a tariff-backed nation, and the United States was proportionately the wealthiest it has ever been. So wealthy, in fact, that in the 1880s, they established a commission to decide what they were going to do with the vast sums of money they were collecting. We were collecting so much money so fast, we didn't know what to do with it. Isn't that a nice problem to have? What do you think, Marco? Good problem? Marco would love that problem. But Marco Polo. That problem anymore, but we're not going to have it very much longer, I will tell you. But they collected so much money, they actually formed a commission to determine what they were going to do with the money, who they were going to give it to, and how much. Then in 1913, for reasons unknown to mankind, they established the income tax so that citizens, rather than foreign countries, would start paying the money necessary to run our government. Then in 1929, it all came to a very abrupt end with the Great Depression, and it would have never happened if they had stayed with the tariff policy. It would have been a much different story. They tried to bring back tariffs to save our country, but it was gone. It was gone. It was too late. Nothing could have been done. It took years and years to get out of that depression, far longer than even FDR had that office right over there for a long period of time. The ramp system, that's rather intricate, was built because of him, and every time you walk up, you think of him, and he did a great job in many ways, but it lasted long beyond his terms, as you know. But it's not too late any longer, and we're going to start being smart, and we're going to start being very wealthy again. We're going to be wealthy as a country because they've taken so much of our wealth away from us. We're not going to let that happen. We truly can be very wealthy. We can be so much wealthier than any country. It's not even believable, but we're getting smart. Nearly a century later, in the face of unrelenting economic warfare, the United States can no longer continue with a policy of unilateral economic surrender. We cannot pay the deficits of Canada, Mexico, and so many other countries. We used to do it. We can't do it anymore. We take care of countries all over the world. We pay for their military. We pay for everything they have to pay. And then when you want to cut back a little bit, they get upset that you're not taking care of them any longer. But we have to take care of our people, and we're going to take care of our people first. And I'm sorry to say that. And today we're standing up for the American worker, and we are finally putting America first. In Sleepy Joe Biden's last year in office, the United States hemorrhaged 100,000 manufacturing jobs, and the number was going through the roof at levels never seen before. And our trade deficit reached a record $1.2 trillion, which is unheard of. Since the beginning of NAFTA, the worst trade deal ever made. It was a horror show. I was able to terminate it. They all said you'd never be able to get it out. We had to get approval from Congress to get it terminated. We had to live with that deal. It was the worst trade deal ever made by far. But since the very beginning of NAFTA, our country lost 90,000 factories. Think of what that is, 90,000. Think about putting a map up and putting tax on it. You wouldn't have enough room. 90,000. I said, is that possible? We had it checked 4 different times, and it was actually somewhat higher than that. And 5 million manufacturing jobs were lost while racking up trade deficits of $19 trillion. That was the worst trade deal ever made.
As a result of these gigantic losses, foreign nations now own $26 trillion more of American assets than think of this, than the Americans own of their own foreign assets or other foreign assets. The United States can no longer produce enough antibiotics to treat our sick. We have a tremendous problem. We have to go to foreign countries to treat our sick. If anything ever happened from a war standpoint, we wouldn't be able to do it. We import virtually all of our computers, phones, televisions, and electronics. We used to dominate the field, and now we import it all from different countries. A single shipyard in China now produces more ships every year than all of the American shipyards combined. Think of that. And it was a business that we used to dominate. We used to dominate it totally. In short, chronic trade deficits are no longer merely an economic problem. They're a national emergency that threatens our security and our very way of life. It's a very great threat to our country. And for these reasons, starting tomorrow, the United States will implement reciprocal tariffs on other nations. It's been a long time since we even thought of that. We used to think about it a lot. We didn't think about it for many decades, and you see what's happened. For nations that treat us badly, we will calculate the combined rate of all their tariffs, non-monetary barriers, and other forms of cheating. And because we are being very kind, we're kind people. Deci pune tarife reciproce, dar totuși 10% ca bază pentru toate țările. Teamster friends and all of the unions that typically voted Democrat, they're not voting Democrat anymore because worker, whether union or non-worker, they're for the Republicans now. That's what happened. But we will charge them approximately half of what they are and have been charging us. So the tariffs will be not a full reciprocal. I could have done that, yes, but it would have been tough for a lot of countries who didn't want to do that. I'd like to see the chart if you have it. Could you bring it up, Howard? This is our great Secretary of Commerce, Howard Lutnick. Thanks, Howard. So if you look at that, China, first row, China, 67%. That's tariffs. Al meme o să fie ăsta. Stai că-l scapă, ești nebun. Currency manipulation and trade barriers. So 67%, I think you can, for the most part, see it. Those with good eyes, with bad eyes. A venit cu talonul după el, mă, l-a luat după perete. Because it had no chance of standing. Fortunately, we came armed with a little smaller chart. So 67%, so we're going to be charging a discounted reciprocal tariff of 34%. I think, in other words, they charge us, we charge them less. So how can anybody be upset? They will be, because we never charge anybody anything, but now we're going to charge. European Union, they're very tough, very, very tough traders. You know, you think of European Union, very friendly. They rip us off. It's so sad to see. It's so pathetic. 39%, we're going to charge them 20%, so we're charging them essentially half. Vietnam, great negotiators, great people. They like me, I like them. The problem is they charge us 90%. We're going to charge them 46% tariff. Taiwan, where they took all of our computer chips and semiconductors. A scos tabla, mergem la zero. Everything, we had all of it. Now we have almost none of it, except the biggest company is coming in. We're going to end up with almost 40%. Lee Zeldin's working to get their approvals. And it's an amazing company. Mr. Wei, of one of the great companies of the world, actually. They're coming in from Taiwan, and they're going to build one of the biggest plants in the world, maybe the biggest for that. But 64%, we're going to charge them 32%. Japan, very, very tough, great people. And again, I don't blame the people for doing it. I think they're very smart in doing it. I blame the people that sat right in that Oval Office, right over there, right behind the Resolute desk or whichever desk they chose. Japan, 46%. They would charge us 46%, and much higher for certain items like cars, little items like cars. 46%, we're charging them 24%. India, very, very tough, very, very tough. The Prime Minister just left. And he's a great friend of mine, but I said, you're a friend of mine, but you're not treating us right. They charge us 52%. You have to understand, we charge them almost nothing for years and years and decades. And it was only
7 years ago, when I came in, we started with China and charged them. We took in hundreds of billions of dollars from China in tariffs, and they understood, honestly. President Xi understood. He said, look, I understand, and the other countries, and they all understand. We're going to have to go through a little tough love, maybe, but they all understand. They're ripping us off, and they understood it. Prime Minister of Japan, Shinzo Abe. He was a fantastic man. He was unfortunately să ține de placa aia, zici că e să ține de viață. Și că tarife reciproce, dar pune câte vrea el. He said, I know that. And he was a great gentleman. He was a fantastic man, but he understood immediately what I was talking about. I said, Shinzo, we have to do something. He said, I know that. And we worked out a deal, and it would have been a much better deal, but frankly, there were many years left on the deal that was made previous to my getting there, but it was something. If you look at Switzerland, 61% to 31%, Indonesia, Malaysia, Cambodia, oh, look at Cambodia, 97%. We're going to bring it down to 49. They made a fortune with the United States of America. United Kingdom, 10%. Aduceți pușca înapoi. 10%. So we'll do the same thing. South Africa, 60%, 30%, and they've got some bad things going on in South Africa. You know, we're paying them billions of dollars, and we cut the funding because a lot of bad things are happening in South Africa. The fake news ought to be looking at it. They don't want to report it. Brazil, 10%, 10%. Bangladesh is 74%. So you see what's going on. Pakistan, 58%. Sri Lanka, 88%. So what we're doing is we're taking not the full, we could take the full 88%. Thanks a lot, Howard. He's doing a very good job. How's he doing, all right? I think you better take it with you. It's not going to last very long. Nu mai poate să țină placa. Continua, dar nu mai putea. E debil, mă, e dus. Just in case it got too windy, but here, would anybody like a hat? I'm not giving it to a cabinet. I'm giving it to the auto workers. Come here. Thank you, fellas. Get it. That's it. That's it. They deserve it more than our cabinet. Our cabinet has plenty of hats. But you see the numbers. The numbers are so disproportionate. They're so unfair. At the same time, we will establish a minimum baseline tariff of 10%. You notice that on the chart? And that'll be on other minim 10%, maxim infinit. To prevent cheating. So we're going to have a minimum of cheating, and we're going to be very severe on the people that at the gate that watch the tariffs and watch the product coming in, because there's been a lot of bad things happening at the gate because the money is so enormous that you're talking about. There's never been probably anything like it in terms of the enormity. And there are a lot of bad things happen at the people that do the check-in, and they're looking at 10-year jail sentences if they do play. We're going to treat them so good, but if they cheat, the repercussions are going to be extremely strong. Foreign nations will finally be asked to pay for the privilege of access to our market, the biggest market in the world. We're right now the biggest market in the world. We had a great country 4 years ago in terms of the economics. We were doubling up on China. We were doing so well. Nobody was going to catch us, but so much of it slipped away over the last 4 years under Biden. I campaigned on this policy throughout last year, and today that promise was made, and it was also a promise, as you know, that was kept. Promises made, promises kept. To any company that objects to our common sense reciprocal tariffs, again, reciprocal, back and forth, back and forth. And I call this kind reciprocal. This is not full reciprocal. This is kind reciprocal. But what we do is we cut it in half. We charge them. My answer is very simple. If they complain, if you want your tariff rate to be zero, then you build your product right here in America, because there is no tariff if you build your plant, your product in America. And we've seen companies coming in like we've never seen before. Likewise to all of the foreign presidents, prime ministers, kings, queens, ambassadors, and everyone else who will soon be calling to ask for exemptions from these tariffs. I say,
terminate your own tariffs, drop your barriers, don't manipulate your currencies. They manipulate their currencies like nobody can even believe, which is a bad, bad thing and very devastating to us, and start buying tens of billions of dollars of American goods. Tariffs give our country protection against those that would do us economic harm, and many people were looking to do us economic harm. Maybe not so obviously, but they were doing tremendous economic harm. But even more importantly, they will give us growth. These tariffs are going to give us growth like you haven't seen before, and it'll be something very special to watch. I am so looking forward, and Brian, it's going to happen even faster than you said. You know, you might say, but it's already started. It's already started. Work's already begun on plants all around the country, and you see that it's before. These are big, rich companies. We have $61 billion started on a big plant going up. It's going to be announced over the next 2 days, and they already started work. Many of these the biggest companies in the world, they've committed to build. We're going to build, sir. And they came here to see me, and wanted to know if they could have a press conference. I do as many as I can. I'm pretty busy trying to stop Russia and Ukraine and the Middle East. We got to stop that. We got to stop the Houthis, which we're making tremendous. They like shooting ships down and out of the water, sinking ships. They get a kick out of it, but they're not getting such a kick out of it now, are they, Mr. Secretary? They're not getting such a kick out of that now. But here are just a short list of some of the companies that have already announced and committed to investment. And this is a company that built its factories and its plants in China. Apple is going to spend $500 billion. They never spent money like that here. They're going to build their plants here. SoftBank, OpenAI, and Oracle, great companies, are investing $500 billion almost immediately. NVIDIA, a hot company, is investing hundreds of billions of dollars. They just announced. TSMC, the biggest, most important company in the world of chips from Taiwan, with no investment from us, is investing $200 billion. And they said the reason was, number one, the election of November 5th, and number two, the tariffs. They don't want to pay the tariffs, and the way they're not paying it is to build their plant here. So we're going to go from almost no percentage. We used to have 100% of the chip market. Now it's all in Taiwan. Almost all of it's in Taiwan, a couple of other countries, but mostly in Taiwan. And think of it, we had 100%. We lost it because of people in that office that didn't do their job. They allowed it to be stolen from us. Johnson & Johnson, great company, $55 billion. Eli Lilly, $27 billion. Meta is investing $500 billion. Wow. DeMac is investing $20 billion. CGM, $20 billion. And then you have Merck and Clarios, Stellantis, General Motors, GE Aerospace, Honda, Nissan, Hyundai are all putting in billions and billions of dollars, and they're committed 100%. So. And we've never had, and this is after 2.5 months. This is after just a short, this all took place as soon as we came out with what everybody wanted to do. You know, I watched a gentleman today on television. He used to work with Lee Iacocca, a very respected automobile person, and he said, you know, because they're asking people, and they try and get as many negative people as they can, but they can't find them too much. It's pretty hard to find in terms of what we're doing, especially when they see all this investment. They said, so tell me, what do you think of what Trump is doing from the automobile standpoint? He said, I can't believe it. Somebody is finally, he's an older guy, real pro, really top guy, with Lee Iacocca. He said, I never thought I'd see the day when this would happen, where somebody had the courage to go and do what has to be done. This is transforming our nation. Our entire nation is going to be transformed, not only with the cars, but on every single other item. Ne transformă portofoliile din plus în minus infinit. So beautifully today. In fact, I'm going to find out, I'm going to get a tape, and Bruce, I'm going to get that tape, and I'm going to send it to you out in Long Island, and you're going to play it for the people and all your union workers and your non-union workers out there. You got a pretty even split. But we have
so far, it looks like we're going to have about $6 trillion of investments, and you wouldn't do that in years in this country over the last number of years. $6 trillion, and that's going to be much higher by the end of the year. And think of what $6 trillion is. You wouldn't have even a small percentage of that under this other system. We're going to be an entirely different country, and it's going to be fantastic for the workers. It's going to be fantastic for everyone. There will never have been a transformation of a country like the transformation that's already happening in the United States of America. It's an incredible thing to watch, and it's incredible to meet with the top people that you read about, very wealthy people or people that are great managers and executives and presidents of big public companies, and to watch the enthusiasm they have now that they didn't have. They gave up on our country. They went to foreign countries and they built. Companies are pouring into our country at levels never seen before, with jobs and money to follow, and it's really beautiful. In the coming days, there will be complaints from the globalists and the outsourcers and special interests and the fake news. Always, the fake news will always complain. But never forget, every prediction our opponents made about trade for the last 30 years has been proven totally wrong. They were wrong about NAFTA. They were wrong about China. They were wrong about the Trans-Pacific Partnership, which would have been a disaster if I didn't terminate it. If I didn't terminate that, United Auto Workers, you would have had no jobs in this country. You would have had no jobs. It was all going to other countries. In my first term, they said tariffs would crash the economy. Instead, we built the greatest economy in the history of the world. And again, I have great respect for President Xi of China, great respect for China, but they were taking tremendous advantage of us, and I commend them for that. I say, hey, if you can get away with it, that's okay. But, they understand exactly what's happening, and they probably, most of them are saying it's about time they did something, but, and they're going to fight, and they're going to fight fair. Everyone's going to fight. It's like, I say to the leaders, look, you got to take care of your country, but we have to start taking care of our country now. We can't do what we've been doing for the last 50 years. From the day of my election, the stock market went up in my first term 88%. With NASDAQ going up 155% more than any president has ever had in any term in office, by far. Și acum vrei să mergem la zero. And I think we're going to blow that away, and maybe the numbers won't show, but I think they're going to show much better than even those numbers. But what you're going to see is you're going to see activity, that empty, dead sites, factories that are falling down. Those factories will be knocked down, and they're going to have brand new factories built in their place. They're not only talking about renovating, they're talking about brand new, the best anywhere in the world, the biggest anywhere in the world. I have a friend who builds car plants, and I said, I want to see the biggest and the best. He said, well, we have to go to Mexico. I said, no, I want to see it in the United States. He said, we're not building them in there. This is a year and a half ago during the campaign. He said, we're not building it. You'd have to go to Mexico. When I was starting to decide to run, and I went to number one in the polls very rapidly, I want to say, like let's say in the first hour, and then shortly thereafter, it looked like I was going to win, and the fake news was saying, "Oh no, don't do this." What they don't know is, if I didn't win, they would have really been in trouble, because nobody wants to read them anyway. But I tell you what, when it looked like I was going to win, I announced that I was going to be doing exactly what we're talking about today. Great consistency, actually, because I've been talking about it for 40 years. But because I saw what was happening 40 years ago. If you look at my old speeches when I was young, very handsome, my old speeches, and people would say, I'd be on a television show, I'd be talking about how we were being ripped off by these countries. I mean, nothing changes very much. The only thing that changed were the countries, but nothing really changes. But it's why it's such an honor. It's such an honor to be finally able to do this. If you look at China, I took in hundreds of billions of dollars in my term, hundreds of billions. They never paid 10 cents to any other president, and yet they paid hundreds of billions, so much so that Biden couldn't do anything. They wanted to try and terminate it because he had a very special relationship with China. You know what the relationship was? He had a special relationship. But the numbers were so big. The numbers were so big.
that they couldn't do it. So they did ease it up. They did things that they shouldn't have done. They made it a lot more comfortable for them, but they couldn't do it because the numbers were hundreds of billions of dollars, and I did that. And we were on our way to doing something like incredible. And then we had a very bad election happen, a very bad election. A lot of bad things happened. So when I said we got to do it again, I said we have to make it too big to rig. And we made it too big to rig, and we won in records, and it was a monumental win. And it was such an honor to see so many of you, like Brian and your friends, here with us to celebrate and to, more importantly, celebrate what we're doing, because that wouldn't be a full celebration if we didn't do this, because this will be an entirely different country in a short period of time. It'll be something the whole world will be talking about it. The critics made the very tired predictions earlier this year, but in February, core inflation dropped to the lowest rate in 4 years. And the price of eggs, as you know, just in a month and a half, we were there for 4 weeks. And the first week, I got blamed for eggs. I said, I just got here. They said eggs have gone up at like 250% and you can't get eggs. And they were going crazy. And I said, I just got here. And then we got to work on eggs. We got to work on everything. And our great Secretary of Agriculture, you did a fantastic job. Brooke Rollins, you did a fantastic job. And as I said before, the price of eggs dropped now 59%, and they're going down more, and the availability is fantastic. They were saying that for Easter, please don't use eggs. Could you use plastic eggs? I said, we don't want to do that. We want to, and you really came through. It's an amazing job. Thank you very much, Brooke. You did great. But likewise, an old-fashioned term that we use, groceries. I used it in the campaign. It's such an old-fashioned term, but a beautiful term, groceries. It sort of says a bag with different things in it. Groceries went through the roof. And I campaigned on that. I talked about the word groceries for a lot. And energy costs now are down. Groceries are down. Gasoline is way under $3. And people are beginning to be able to buy things and live again. We brought prices way down. We created 10,000 already in a few weeks, new manufacturing jobs. And it was that took place in 1 month, numbers that they haven't seen in a long time. We had virtually no inflation under my term. We had virtually no inflation for 4 years, but after transitioning over to Sleepy Joe, it went from almost non-existent to the highest in the history of our country. They're the highest inflation in the history of our country, brought up by energy and bad spending and bad policy, and a lot of bad things happened. How about allowing millions and millions and millions of people to pour into our country with open borders, where it's so sad to see even now. And I see our great secretary you have done. Stand up, please, Christy. Stand up. Christy Noem. Îi ridică în picioare, zici că sunt la școală, mă. These people are doing a great job, but gotten them out in records. We have problems with judges that don't want them to go out. They want Tren de Aragua. And they want MS-13, the most vicious gangs ever. Nobody's ever seen anything like it. Absolute killer gangs. They kill people. They don't even think about it. And we put them out, and we have judges now, radical left judges that they don't want them to go out. They want them to even be brought back. Let's bring them back. You've done a fantastic job, and please thank everybody. Homeland Security, thank everybody. Appreciate it. And we now have a border that's the best border that we've ever had, even better than it was my first term. My first term we did good, but this one we really specialized in. We've done really well. And we had records then. We had the best, safest border. 4 years ago, we had the best border there ever was. And now we have, you've actually matched it and done even better. And we're going to get it down the right way. And we want people, by the way, to come into our country, but we want them to come in through a legal process. We want them to come in legally. We need more people. We need people to run these plants and to help the auto workers and the Teamsters and the non-union people and everybody else. But we need people and the farmers. And we're going to let people come in, but they want to come in. We want them to come in legally. They have to have the capability of loving our country, not people that hate our country. We don't want them in our country. And now we're going to pass the largest tax cuts
in American history, and that's where we're relying on Mike and John Thune. O să taie taxele, după cum ziceam, după ce a făcut prostii. Medicare or Medicaid benefits, and the Democrats will, because if they got in, the entire economy would collapse. This country was heading for a collapse under the people that you saw. They were horrible. I think one of the reasons people like the job, I have my highest approval ratings because I think they're comparing me to the worst administration in the history of our country, so I appreciate that at least. But Speaker of the House Mike Johnson and Senate Majority Leader, appreciate it, Mike. John Thune have been fantastic, by the way. But they've been working tirelessly on taking the next step to pass the plan for our One Big Beautiful Bill. I'd like to name it that if you can. One Big Beautiful. I made that statement about 6 months ago, and everybody calls it One Big Beautiful Bill. And it will be that. It'll have everything, the big tax cuts and every incentive there is. And it'll be fantastic. And by the way, for the cars, we're asking for an interest deduction on a loan. So if you build the car, only in America we do it, Brian. If the car's not built in America, you don't get the interest rate deduction. But if you build the car in America, if you buy a car, if it's built in America, then you get an interest rate deduction, tax deduction, and that's a big thing. It's going to be a big thing. I think that's going to pay for itself very quickly, that deduction. Never happened. We've never had anything like that before. Somebody said, where do you get the idea? Because it's so basic. You would think that would have happened a long time ago. It never did, and I'm very happy it didn't, because now I can say that was my idea. But we're going to get us closer to the debt extension. We have to get the debt extension passed, and I know you're going to be able to do that, Mike, and it's very important that you do that. And all of the other things that the Senate budget plan gives us, along with working, because I know they're working together, John and Mike, and the two bills are going very well together. We need to get our shared priorities done, including certain permanent tax cuts. We want the tax cuts to be permanent, spending cuts, energy and historic investments in defense, border, and so much more. We're covering everything. These will be phenomenal. There'll be no bill like this going to straighten. One bill is going to straighten out our country for many, many years to come. And we said, let's just do it and let's get it done. And some guys will love it, and some guys will like it a little bit less because they're not getting what they were exactly looking for, but they're getting a lot. They'll never, if we get this done, it'll be the most incredible bill ever passed in the history of our Congress and Senate and congressmen, the senators and the congressmen, many of whom are here today, will be very proud of themselves. I really believe that it's going to set us on a whole new prosperous path. We're going to cut spending and right-size the budget back to where it should be. We're going to do that very strongly. Thank you, Rick. Thank you. John, thank you. Oh, look at all of our senators over there. Oh, boy. That's a nice group of people. But I won't like them so much if they don't get this bill done. That's a great group. And Congressman, thank you very much. I appreciate it. Tremendous people. The Senate plan is my complete and total support, and the House plan likewise is very similar. They're moving along pretty much at the same clip, and as soon as you're ready, you'll show it to me, and I'm sure it'll have my support, Mike. Every Republican congressman and senator must unify. We have to unify. We can't be separated. We have to get it done. We have to get absolutely everything we can, and we have to take care of the American people. That's the only thing that matters. We have to take care of the American people first. We need to pass this bill immediately, get it done, including debt extension. From this day on, we're not going to let anyone tell us that American workers and families cannot have the future that they deserve. We're going to produce the cars and ships, chips, airplanes, minerals, and medicines that we need right here in America. The pharmaceutical companies are going to become roaring back. They're coming roaring back. They're all coming back to our country, because if they don't, they got a big tax to pay. And if they do, I'll be very happy, and you're going to be very happy, and you're going to be very safe. We're going to build our future with American hands, with American heart, American steel, and we're going to build it with American pride like we used to. We're approaching our 100th day as president, and have been given credit by a lot of people, actually, even some of the fake news. Can you believe it? Which in this case hopefully isn't fake. For having done more in that time than any other administration
in the history of our country in the first 100 days. I think we've had an amazing in terms of what we've done, what we've gotten accomplished. I'd like to see if we can get that war ended and another war from not starting in the Middle East. We have to get Russia. They're losing 2,000 on average, 2,500 people a day, young people, soldiers, Russian. Think of that. 2,500 through some days, but on average, probably over about a 1 week period, it's 2,712, they say. They're losing those soldiers. They're dying. They're being decimated. And they're not from our country, but they're from other countries, but they're human beings. They're from Russia. They're from Ukraine in this period, most of them. And we're going to get it stopped. It's a senseless war that would have never happened if I was president, and it shouldn't be allowed to go on. And I think we're being given good cooperation by Russia and by Ukraine, but we have to get it stopped. It's humanity. It's humanity. It's a terrible thing. This will be a very big moment. I think you're going to remember today. It's going to be a free nation that we're dealing with. We're going to have a very free and beautiful nation. It's going to be Liberation Day in America, and it's going to be a day that hopefully you're going to look back in years to come and you're going to say, you know, he was right. This has turned out to be one of the most important days in the history of our country. God bless you and God bless America. Thank you, everybody. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Live from the Rose Garden. Ok, l-am auzit pe președintele Statelor Unite Donald Trump vorbind despre tarife, merge până la capăt, lucrurile n-arată prea bine dacă mă întrebați pe mine, deoarece pune tarife ca bază 10%, de 10% tarife pentru toate țările, asta ca bază. Acum la nivel superior, adică minim 10%, la nivel superior poate să fie infinit. Niciun caz nu sunt tarife reciproce astea, adică departe de reciprocitate, având în vedere că tu pui minim 10 și maxim infinit, adică poți să pui cât vrei tu. Imediat o să ne uităm la ce tarife sunt aici. Interesant că n-am văzut Canada și Mexic. Where is Canada și Mexic? Mr. President, where Mr. President? Bun, hai să vedem. L-ați văzut pe ăla de la wrestling, venise acolo. Hey, Mr. President, yes, please, yeah, me, redneck, yeah, we win, Mr. President, yes, let's go. L-ați văzut pe ăla adus de acolo, ce că e Hulk Hogan. Bun, hai să vedem, mergem mai să vedem lista cu tarife. Unde e Canada și Mexic? S-a răzgândit la Canada Mexic sau cumva alea separat? No, și vedem, uite aici. Uite-le. Unde e Canada și Mexic? Where is Canada și Mexic? Avem așa aici. Stai, că are mai multe poze, cred. Unde era, mă? Stai, Maldive. Ok, bun. Mai multe aici. O fi și România pe aici. Imediat ne uităm să vedem. Algeria. China, cred că asta a fost prima. Da. Deci China 67%, o să le luăm la rând, o să stăm un pic. China 67% aici. US discontinue reciprocal, da, 34 vedem de fapt. China are 67 către SUA, 34% către China. Uniunea Europeană putem să vedem aici 20%. În 20% pentru Uniunea Europeană. Vietnam 46%, Taiwan 32%, Japonia 24%, India 26%, Coreea de Sud 25%, Thailanda 36%, Elveția 31%, Indonezia 32%, Malaezia 24%, Cambodia 49%, Marea Britanie 10%, același lucru, adică au 10, le punem 10 aici. South Africa de Sud 30%, ei au cică 60% din câte vedem aici, Brazilia 10% echivalent, Bangladesh 37%, Singapore 10%, Israel 17%, Filipine 17%, Chile 10%, Australia 10%, Pakistan 29%, Turkey 10%, Sri Lanka 44%, Colombia 10 cu 10, Peru 10, Nicaragua 18, Norvegia 15, Costa Rica 10, Iordania 20, Republica Dominicană 10, United Arab Emirates 10, Noua Zeelandă 10, Argentina 10, Ecuador 10, bla bla bla, Madagascar 47 aici, nici nu mai am chef să mai citesc, Serbia 37,
Egiptul 10, Arabia Saudită 10, El Salvador 10, Costa de Fildeș 21, Laos 48, Botswana 37, Trinidad and Tobago a pus la toată planeta Maraco, bă, una n-a scăpat. Hai să vedem mai departe aici, să vedem. Algeria, Oman le-a pus, uite, nu mai citesc că nu mai are rost. Macedonia de Nord 33, clar România intră în Uniunea Europeană, nu? De asta nu e aici. Uite, Moldova 31%. Putem să vedem aici că pentru Moldova a adăugat 31%. Demență. Bun, Senegal 10, bun, a pus aici mult. Totuși ce observăm că multe țări au mai multe tarife decât are Trump momentan, ceea ce e interesant de văzut aici. Ok, hai să ne uităm încă o dată cât are Uniunea Europeană, și care 39%. Tariff, ce știu, US aici, including currency manipulation and trade barriers, adică dacă le iei pe toate împreună, zic ăștia aici care avea 39%, zice Trump aici, în zona asta, Casa Albă, ne zice asta. Și că el ar pune doar 20%, adică e doar băiat, știi? Acum nu știm cum le-a calculat, dacă le-a scos din pix. Le putem vedea și pe restul aici, o să le dau și eu, o să le pun și eu un pic mai târziu pe Twitter, dar le putem vedea aici pe toate. Da, deci infinita zice. Zice, poate să pună infinit, cel mai bun caz 10. Cum se traduce asta? Nu prea bine. Nu prea bine, având în vedere că piețele bursiere au corectat foarte mult. 1,7 era mai devreme S&P-ul pe futures și Nasdaq-ul era undeva la 2,7, cred că pe corecție ultima oară când m-am uitat. Bitcoin se ține mai bine decât restul, dar e posibil, cum am zis mai devreme, să vedem și la Bitcoin aici continuarea corecției. Mâine, poimine în nivelurile astea de aici și vedem după, dacă țin nivelul astea, în continuare înclin spre cea urcare în aprilie, dar vedem ce zice acum, în ce zic celelalte țări la aceste tarife, dacă mai adaugă sau nu. Ăsta va fi factorul de decizie dacă aprilie va fi bullish sau nu. Dacă mai adaugă și celelalte țări, atunci intrăm într-un război al tarifelor destul de larg și atunci da, vine capitularea peste noi, vine recesiunea peste noi și toate. Parcă Trump face orice ca să corecteze piețele și să intrăm în zona aia de corecție foarte, foarte masivă. Vedem dacă poate să ajungă acolo. Clar că n-ar fi o idee bună pentru Uniunea Europeană să facă tarife noi, pentru că Trump fix asta vrea. Adică cumva îi joci jocul în momentul de față. Te-a prins, ești prins între ciocan și nicovală. N-ai ce să faci. Dar vedem ce o să zică și Uniunea Europeană la aceste tarife. L-ați auzit pe Donald Trump mai devreme? Ați auzit circul făcut de Donald Trump a venit cu pancarta, dacă vă vine să credeți așa. Eu cred că el e gelos, mă, pe Jerome Powell. Eu cred că e gelos, sincer. Eu așa le văd, că e gelos, că Jerome Powell mereu venea în fiecare lună, vrea și el să fie acolo în prim plan cum era Jerome Powell. S-a uitat la Jerome Powell și a zis, bă, ăsta numai el, vreau și eu. Și și-a făcut și el conferința lui de presă, a zis, ce pot să fac? Tarife, domnule, tarife, perfect, tarife face. Bun. Liberation Day, uite, președintele Statelor Unite se ținea cu pancartă, încă puțin și pica pancarta după el, ești nebun. Dar da, a zice că bearish, interpretarea este bearish pentru că duce tarifele astea la o nouă extremă. Acum poți să o interpretezi că poate sunt mai mici decât poate piața s-ar aștepta. La tarifele auto le menține. Apropo, tarifele auto includ și calculatoare și desktop-uri și toate astea, laptopuri, le include pe toate alea. Vedem ce reacție va avea Uniunea Europeană, dar nu cred că va fi o reacție bună. Acum, dacă și ăștia vin cu tarifele, intrăm naiba într-un război comercial de numai piețe nu o să ne mai ardă în perioada aia, dacă mergem acolo. Sperăm să nu. Dar asta este interpretarea. Mai vedem și desigur și vineri ce se mai întâmplă cu piețele. Vedem ce se întâmplă. Israel și Rusia. Era Israel acolo din câte am văzut. Erau Rusia, cred că avea deja. Era și Rusia, cred că undeva pe acolo. O să le postez eu încă o dată și o să le vedeți la mine în Twitter. Intrați la mine în Twitter că o să le postez pe toate.
ca să le vedeți, ok? Toate tarifele o să le postez în câteva minute după ce ieșim de pe acest live de 3 ori și 24 de minute, ok? Bun. Deci, dacă ne uităm la piețe, destul de bearish. Impactul, cum era de așteptat, pump dump aici în materie de piețe, probabil va continua mâine, poimine această corecție. Dacă ne uităm pe SPY, hai să ne uităm la SPY, cum e în momentul de față. Are corecția, uite, până aici, până 551, dacă ne uităm la SPY. Asta ar însemna că a corectat de aici, de unde a închis, până aici, undeva minus 2,33 în momentul de față SPY-ul. Putem să-l vedem aici, de fapt post-market 2,26, îl vedeți aici sus. Da? Hai să ne uităm și pe Nasdaq, dacă mergem pe bursa americană, vedem ce se întâmplă. Aici. Bun. Putem să vedem și asta un minus 2, un minus 2% aici pe futures pe Nasdaq. Deci minus 2 și ceva. Destul de bearish reacția, dar în așteptare. Vedem celelalte companii cum au reacționat. Hai să ne uităm un pic aici la Apple, să vedem reacția. Minus 5% pentru Apple. Minus 5% în post-market pentru Apple aici. Ci că o să le placă acestor companii ce face Trump. Amazonul minus 4%. Amazonul minus 4% aici în post-market. Adică după închiderea bursei. Ce mai vedem? DXY-ul corectează, nu știe ce să facă DXY aici. Nu știe ce să facă. Bă, e bine. Bă, e rău. Ne uităm și la aur imediat să vedem ce se întâmplă. Nu știe DXY ce să facă în momentul de față. Bun. Meta minus 3,65, MSTR minus 3,92, Nvidia minus 3,41. A zis Trump, avem companii ca Nvidia care vin și pompează și fac și drag și fac chestii pentru SUA, bla bla bla, că vin și investesc în SUA. Vedem. Bun, ce mai e aici relevant de văzut? Tesla minus 4,23 momentan. În VIX o să vedem mâine, probabil va face shoot up în zona superioară. Hai să vedem aurul ce zice aici. Ne uităm și la metale. Gold 3135 aici, s-a închis pe aur, nu cred că avem un futures pe aur. Gold futures, da, nici ăsta. Probabil aurul va urca. Dacă ne uităm la aur aici, asta un pic. Nu e. Probabil aurul va urca, putem să vedem 0,71. Pare că market open aici pentru aur. Pare că nu se mișcă momentan, ci că market open. Putem să vedem plus 0,71. Nimic relevant momentan pe aur. Vedem mâine reacția reală pentru aur. Dominanța BTC pică aici, interesant, dacă ne uităm pe daily a avut undeva la 62,84 și acum pare că e un pic în picaj aici, destul de interesant toată ce Bitcoin corectează, putem să vedem la 85.002, dar da, bearish, probabil vom tranzacționa regiunea asta aici, țineți ochii pe 82.714, țineți ochii pe 81.400 pentru Bitcoin după week-ul ăsta în 88.000 de aici, vedem ce se întâmplă la șomaj vineri. Azi vedem și pe Ethereum 1868 și ăsta a urcat în 1957 aici. Deci a avut o urcare în 1957 care era un target, dacă mai țineți minte, pentru ETH înainte de corecție. L-a atins 1957. Acum vedem dacă corectează înapoi spre zonele astea de aici și încearcă, după cum am zis mai devreme, să facă ceva de genul ăsta. Adică să-ți ia 1781, să ducă spre 1700, regiunile astea de aici, cumva week-urile astea și de-abia apoi să-ți facă mutarea în zona de sus reală de aici. Dar vedem ce se întâmplă cu celelalte țări în perioada viitoare, dacă cumva au și ele reacții mâine. Vedem că se deschide și piața asiatică un pic mai târziu. Vedem ce reacție vom vedea și acolo. Probabil vom avea o corecție pe piața asiatică. Bun. Câștiguri în 2027. Vedem reacția mai departe, momentan nu arată bine, cel puțin pe termen scurt. Vedem până vineri reacția mai departe. E destul de clar că probabil asta va corecta în noaptea asta, după cum era așteptat după acest anunț al pieței al lui Donald Trump despre aceste tarife, care a fost destul de bearish, dacă mă întreb pe mine. Adică destul de bearish, a venit cu lista după el, n-ai ce să-i ceri. N-ai ce să ceri, cumva e un pic dus, dar vedem acum dacă o să iasă măcar pentru americani. La nivel planetar, momentan nu e ce trebuie pentru nivel planetar, dar vedem dacă pentru SUA cumva poate să reușească ceva. Momentan nu sunt convins la strategia pe care o are atât de agresivă, dar vedem.
Bun, vedem dacă vin negocieri sau nu. Un link cu tarifele le pun imediat pe Twitter după ce ieșim de aici. Dacă v-a plăcut acest live, apăsați butonul de like. Ne vedem vineri la ora 3:30 și analizăm atunci să vedem ce se întâmplă după reacția pe care o avem. Probabil vom avea mâine, poimâine 2 zile Berry sau măcar mâine probabil vom avea zi Berry și aveți butonul de like aici, îl puteți apăsa. Aveți din nou toate linkurile aici în descriere, le puteți vedea pe toate, de la Patreon 20% reducere la mărci, XFi, discount 70% pe NordVPN, acțiuni, toate le găsiți aici și desigur dați-mi follow pe X, pe Twitter, Real Daniel Niță, mă găsiți aici pe Twitter. Bun. Canada și Mexic exempt from reciprocal tariffs for now. Interesant. Interesant. La ăștia nu le adaugă? Da, mă, n-am văzut Canada și Mexic. Nu erau. Nu erau. Foarte interesant. Foarte interesant. De ce a făcut, mă, Trump? A zis, bă, le pun la ăștia, la canadieni, ne luptăm cu mexicanii. Și acum dăm înapoi la ăștia și le punem la restul. Păi poate înțeles că nu prea poate să pună acele tarife pentru Canada și Mexic. Vedem, pentru că aici că l-au scos. Acum vedem dacă îi mai adaugă sau nu. Interesant, e o harababură totală. Nu înțelege nimeni nimic. Vedem dacă înțelege Donald Trump ceva în viitor. Doamne ajută să înțeleagă ceva. Că altfel ne ducem pe copcă dacă nu înțelege nimic. Deci momentan e în aer. O să pun lista și o să o vedeți și voi pe Twitter în câteva minute. Dați-mi follow Real Daniel Niță și ne auzim în următorul. O să avem mai multe date mai clare. Analizăm din mai multe perspective vineri la ora 3. Vineri la ora 3 intrăm pe felie. Bun. Mai departe, crezi că are conferința de presă curând? Probabil că întreabă cineva. Cred că are conferința de presă curând. Cine? A avut deja. Ne-am uitat 3 ore la conferința de presă lui Donald Trump. Bun. Ne auzim următorul Stay Safe Match. Următorul va fi vineri. Facem și mai multe analize atunci. Banii, încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia e de la capăt. Două întrebări, mai bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajung ce am.